Merge recordea? Mama, just kill the man. Eu dacă am un microfon, îmi place Poți karaoke. face ce vrei tu cu Îmi microfonul place ăla. karaoke, sunt foarte afon. Acum sunt și răgușit. Ești afon? Sunt afon și iubesc karaoke. Înseamnă că ești corean. Nu e despre mine, e despre ei. Ai fost în Coreea? În Coreea n-am fost. Da, mi-aș dori să- Japonia. Nu, n-am ajuns. Au obsesie de pentru departe. karaoke. Am trecut pe lângă niște săli de karaoke, intrau și ieșeau. Intrau într-un fel, ieșeau altfel. Cred că e un fel de terapie, că știi că în zona aia în Asia ei nu prea fac terapie. Și pentru ei asta e terapia. Karaoke și mult alcool. Și pescuit. N-au pescuit? Nu cu Aia cu pescuitul nu știu că n-am văzut. meditație de astea, da. Tai Chi, da. Tai Chi, da, Dar da. am văzut chestia asta că chiar îmi zicea Dragoș Cârneci că popoarele asiatice nu-și identifică toate emoțiile și atunci cred că să le scoată cumva. Am ascultat și mi se pare foarte interesantă chestia asta, că de fapt pentru ei sunt alt cumva, ei privesc de dinăuntru cu altfel emoțiile. Foarte interesant. Da, și o confundă cu oboseală. Eu cred că o confundă cu băutura de foarte multe ori. Se bea foarte mult alcool în Coreea de Sud. Da. Și sunt niște cluburi astea foarte, foarte ciudate de muzică fost în Osaka. Deci au baruri unde se bea mult și au niște cluburi unde... Baruri unde se bea puțin. Nu știu ce se bea acolo, că n-am aminte. Și foarte multe fete îmbrăcate în chestionarea de anime. Aha, am văzut poze cu așa ceva. Cu ochii roșii. Cu ochii roșii. Ochii roșii, da. Cred că sudează acolo la subsol. Poate să țip. Sau ce erau la elefanții în cireș. Exact. Da. Bun. Da. Începem? Când vrei tu. Radu Atanasiu, doctor în... Nu țin minte, deci mai țin minte. Până acum era doctorand și dintr-o dată am aflat că e doctor. El a venit pe bicicletă, nu arată așa doctor în economie. Da, nu în economie. Nu. Economie e de oameni serioși. Eu am treabă, domeniul larg este management and organizations și subiectul meu e cu decizii manageriale. Așa. Și e și prodecan la... Bucharest International School of Management. Deci BISM. Așa. Nu e Bismuth, e Bismuth. Nu e Bismuth, da. Putem să adăugăm ceva acolo, utilaje și tehnologie sau ceva genul ăsta ca să iasă. Peste 1000 de oameni s-au trecut deja prin mână. Da. Și mulți din ei sunt prin corporații. Foarte mulți sunt prin corporații, mulți sunt în corporațiile lor. Prea puțin sunt în aparatul birocratic al statului. Îmi place că ai pus deja un accent, că e aparatul birocratic al statului. Puțini sunt cu statul, mulți sunt care lucrează în organizații non-guvernamentale. Avem fibra asta să luăm manageri care se confruntă de fapt cu aceleași probleme de management din organizațiile non-guvernamentale și să le dăm o bursă mare să treacă prin programul de MBA. Și s-a văzut chestia asta până acum, avem impact. Văd că încep să miște ceva ONG-urile de la noi, deși văd niște curente destul de contrare în zona de ONG. Da, poate ajungem și acolo. Voiam să încep direct interviul nostru de astăzi, pentru că tot avem un om foarte competent și să mă ajut să desfac declarația asta a CEO-ului de la Terapia Cluj, care a spus că discursul lui Nicușor Dan de 1 decembrie este un discurs de manager. A publicat o opinie pe Cluj24 și preluat apoi de ZF, l-a descris ca un discurs de mare CEO, de mare corporație, subliniind abordarea pragmatică și lucidă față de problemele societății românești, asemănătoare celei a unui lider managerial care identifică și remediază deficiențe organizaționale. Practic, când a spus președintele de chestia aia că a vorbit că România e coruptă, a zis, ce a făcut de fapt Nicușor Dan când a spus că România este o țară coruptă? Din punctul tău de vedere, că tu ești managerul. Hai să luăm așa. Am văzut doar la știri, n-am văzut discursul pentru că am zburat. În ziua aia am fost la un maraton la Florența, am sărbătorit prin mișcare ziua națională. Dar l-am văzut și l-am văzut în buclă, am văzut extrase din discursul lui. Asta ca să fie foarte clar că nu mă dau expert la discurs pentru că nu l-am auzit. Ce am auzit mi se pare bine, pentru că câteodată e bine să spui lucrurilor pe nume. Elefantul de cameră, eu știu, și așa mai departe. Și mi se pare că, uite, de exemplu, un pericol mare care ne paște pe noi ca societate este un val de populism și valul de populism se bazează pe spus lucrurile pe nume. Lucrurilor pe nume, problemelor pe nume, că vine sau nu vine și o soluție după aia, asta e partea a doua, dar spus lucrurilor pe nume se întâmplă în orice fel de mișcare populistă de când știm noi de mișcări populiste, nu și înainte de comunism, da?
Pentru că e mișto să vină unul să zică, băi, fraților, uitați, deschideți-vă ochii, se întâmplă așa. Și e bine că președintele ăsta, au mai fost președinți care au făcut asta, spune el primul lucrurilor pe nume. Dom'le, uite, asta e situația, nu e roz, avem de făcut așa, sau suntem mai bine ca atunci, suntem mai rău ca acum atâta, suntem mai bine ca acum atâta. Și atunci rolul ăsta, într-adevăr, e un rol de lider, zic eu. Nu prea mă pricep la politică, îmi dau sunt părerist. Nu e vorba de politică aici. Pe mine mă interesează perspectiva ta de om care formează manageri și care ajută să rezolve probleme sau să dezvolte companii sau... Asta vreau să zic. Mie mi se pare că unul dintre principalele roluri de lider este să dai claritate. Da? Unde ești și unde vrei să ajungi. Și unde ești, cred că e mai important decât unde vrei să ajungi. Și unde vrei să ajungi trebuie să fie clar și, nu știu, există chestia asta simplistă în management cu obiective SMART. Da? Trebuie să fie specific, măsurabil, să poți să ajungi acolo, să fie coerent cu strategia ta și să aibă un termen limită. Mie mi se pare că dacă diagnostichezi tu ca președinte, în cazul nostru avem un președinte care e un amalgam de ceva funcție executivă, dar nu prea multă, ceva funcție de reprezentare, de normare, să zicem, și să mai zicem de negociere între părțile din societate. E un foarte bun fapt că deschide gura și spune cam pe unde suntem și că nu e roz. Pe unde suntem. E ciudat pentru că în democrația noastră noi ne uităm la Nicușor Dan, spre exemplu, și la Ilie Bolojan și ne imaginăm că Nicușor Dan ar avea mai multă putere. Când în realitate el nu are putere executivă, are foarte multă influență și teoretic funcție de mediere. Are putere executivă, are niște cuvinte de spus în politica externă și în apărare, are ceva putere executivă pentru că desemnează primul ministru care este puterea executivă. Practic asta e că a pus șeful. Șeful a pus un alt șef. Are ceva de zis în politica externă și în politica de apărare, care, din păcate, sunt foarte relevante zilele astea cât vorbim. Da, pentru chestii pe care noi le așteptăm în viața noastră de zi absolut, cu zi. Sunt perfect de acord cu tine. Lupta cu corupția, în afară de a vorbi, ce ar putea să facă? Uite, mie mi se pare că întreb lumea și oamenii cu care vorbesc eu la școală sunt oameni de vârsta noastră, de, să zicem, categoria noastră, sunt oameni luminați și care votează cu cap, cel puțin așa credem cu toții că votăm cu cap, știi? Și de fapt nu e chiar așa. Câteodată îi pun la ultimele cursuri, i-am pus să deseneze sistemul electoral și politic din România, știi? Și de fapt ne dăm seama în momentul în care pui pixul pe hârtie, mie mi se pare că în vârful fiecărui pix, uite, cu cât ai un pix mai șmecher, cu atât în vârful lui sunt mai mulți neuroni și când scrii pe hârtie, ți se conectează neuronii ăștia de aici cu neuronii de aici, se structurează mai tare. Și atunci, dacă te apuci și desenezi care e sistemul politic sau electoral din România, îți dai seama că nu știi niște chestii, da? De exemplu, că tu crezi că votezi ceva și de fapt ai votat altceva. Că tu crezi că președintele are puterile măcar cele pe care credeai tu că le are și de fapt nu e așa. Și mi se pare că atunci când ți se clarifică ceva, atunci ești mult mai în măsură să acționezi în interesul tău, în interesul țării, în ce fel de interes vrei. Da? Dacă, de exemplu, înțelegi că atunci când votezi pe cineva la primăria generală are alt fel de prerogative decât cineva de la primăria de sector, e important. Dacă înțelegi că atunci când votezi un europarlamentar de la Partidul X din România, care Partidul X nu e un partid nou, în mod automat, în momentul în care se alege acea persoană în Parlamentul European, el aparține sau ea aparține de un alt partid care se numește Y și ar trebui să știi care e ăla. Trebuie să știi că atunci când votezi, eu știu, USR sau PSD sau PNL, votezi de fapt un membru într-un partid care se numește altfel, adică e un alt partid, e o sumă de partide care e un partid în sine. Un grup parlamentar. Un grup parlamentar care are o politică foarte coerentă, pe care ar trebui să o știi, ca să știi pe cine votezi. Teoretic îi zice doctrină, dar asta cu doctrina noi n-avem timp să o pătrundem așa. Dacă știi, de exemplu, că Renew Europe are cu Macron politica de o Europă cu două viteze, nu? Parcă așa era la un moment dat. Te uiți pe cine votezi în Europa cu două viteze. Noi, nu știu exact care viteză suntem, cred că știu, dar nu vreau să zic. Și te gândești dacă cumva cum e cu mandatul ăla și ce poți să faci tu, trimițând pe cineva acolo sau vorbindu-i omului ăla, dându-i un mandat, mandatul tău e o ștampilă.
poate să fie și altfel de mandat, astfel încât să-ți susțină sau nu un punct de vedere. Dar, ca să ne reîntoarcem, mie mi se pare că un pic de claritate a ce votăm și cine sunt actorii principali din politică n-ar fi rea. Uite, îți dau un exemplu. E un studiu mișto, cred că Tetlock și Lerner, care zice că luăm decizii mai bune atunci când știm că după decizie va exista cineva care ne va întreba cum am luat decizia. Ok. Și care are dreptul să ne întrebe și a cărui opinie nu știm. Să-ți dau, adică primul lucru care îți vine în minte e că te întreabă șeful, știi? Băi, iau decizia mai bună dacă e un șef acolo sau un board. Explicăm cum ai ajuns la... Exact. Și atunci au ei decizia mai bună, e perfect adevărat, dar nu trebuie să fie doar atât. Gândește-te că, uite, vin o rundă de alegeri, acum chiar vine o rundă de alegeri, care sunt ca orice fel de alegeri într-o duminică. Gândește-te că luni ești invitat la liceul din colț, să te duci la ora de, nu știu, dirigenție sau cultură politică sau ce ori fi făcând ei, să le explici unor liceeni cum ai ales tu, nu pe cine ai ales, care a fost procesul tău de decizie. Și în momentul în care faci chestia asta, nu, procesul de decizie nu e doar ce ai avut în cap, înseamnă și ce ai citit, înseamnă și dacă, de exemplu, nu e ceva cu o persoană, ci e cu liste, să fi citit niște liste înainte să ajungi la secția de vot și nu cu ștampila în secția de vot. Ia să văd ce aș putea să votez, știi? Votezi mai bine, mai informat, te apuci și vezi cine ce a făcut, pentru că știi că sunt niște copii cărora trebuie să le vorbești luni despre cum ai votat. Așa încât, dacă vrem să luăm lecția asta, gândiți-vă că va trebui să explicați, uite, copilului, fiecare care are copil pe acasă, trebuie să explice copilului de ce a votat, cum a votat, care a fost procesul de decizie. Pentru că va veni ziua când va trebui să explici de ce ai votat așa, tati. Nu cred că va veni ziua aia, dar ar fi bine să o faci proactiv. Du-te și spune cuiva... Sunt copii care le-au reproșat părinților lor pe parcursul vieții că i-au lăsat la putere pe cretinii aia atâta vreme. Da, un reproș și o întrebare deschisă ca un reporter sau ca un om de știință sunt două lucruri diferite. Cred că zice Adam Grant chestia asta, că poți să întrebi ca un procuror sau ca un preacher sau poți să întrebi ca un om de știință, reporter, știi? Întreabă fără tu copilul de data asta. Fără încărcătură, știi? Băi, cum n-ai votat în halul ăsta? Nu, hei, spune și explicăm cum ai votat. Dacă te gândești că cineva te întreabă, explicăm cum ai votat luni, o să votezi altfel duminică, nu altfel pe altcineva, ci mai informat. Procesul de decizie e mai bun. Foarte tare. Așadar, înainte să mergi la vot, ar trebui să știi în primul rând cine apare pe listă, să te gândești dacă se aliniază cu ce te interesează, ce vrei, măcar atât. E absolut de acord. Sunt niște criterii pe care lumea ar trebui să le aibă și totuși, și asta studiez eu, deciziile simple, da? Reguli simple de decizie. Totuși, de cele mai multe ori, oamenii votează printr-un singur criteriu. Și eu să-ți dau exemple. De cele mai multe ori votează nu. Da? Deci votează oricine, numai să nu iasă ăla. Care e un criteriu simplu, nici nu contează cine. Uite-te la ultimele alegeri, vezi dacă nu cumva s-a întâmplat așa, de președinte, alea mai multe runde de alegeri. Am o poveste foarte bună de acolo și se leagă și cu alegerile pe care le vom vedea acum în București. Imediat după turul întâi, am ieșit pe stradă cu Vlad și am întrebat oamenii. Și mi-a rămas în minte șoferul ăla de la STB, Vlad. Și a mai venit cineva la mine zile trecute. Știi că m-ai întrebat și pe mine. Mai mult de jumătate din cei pe care am întrebat luaseră decizia din ce văzuseră cu între 14 zile și 48 de ore înainte de ziua de vot. Din niște puncte din astea agățate de prin social media, mai ales. Pentru că nu mai aveau încredere în televiziune, toate studiile arată că oamenii nu mai au încredere în TV. Și atunci a fost un răspuns pe nu, dar ok, nu am încredere, da? La televizor nu mă uit, n-am încredere în toți ăștia. Ca să ajung la decizia cu nu, ce se întâmplă pe traseul ăsta? Păi e ce vorbeam mai devreme, adică dacă cineva zice foarte coerent ce nu-i bine și ți se pare că are dreptate, te duci cu omul care zice coerent ce nu-i bine. Faptul că poate un om care zice coerent ce nu-i bine, coerent și convingător, nu neapărat poate să și facă ceva ca să fie mai bine după aia, e partea a doua, dar în general asta e o marcă a oamenilor, a politicienilor de succes, că zic bine ce nu-i bine. Ce bine le zice. Da, chestia asta, să știi că se întâmplă și mi se pare foarte interesant jocul ăsta de putere în România și cu oamenii care sunt la putere. Sunt un pic la putere și nu chiar la putere, știi? Grindeanu.
aș vrea Poți să zici ce vrei tu aici, să știi. It's a safe space, Radu. N-am niciun fel de problemă să zic nimic, să zic orice. Nu ești expus politic. Nu sunt expus politic și am tot scris. Am scris scrisoarea lui Iliescu la un moment dat, aveam un blog pe blogurile Adevărul. Deci am tot fost vocal. Nu sunt foarte priceput și nu vreau să-mi dau cu părerea unde nu, așa că o să țin... Nici tu nu ești... Bă, dacă nici tu nu ești, cine să fie dintre noi priceput, Radu? Toți românii se pricep la politică și la fotbal, nu? Nici la fotbal, nici la politică. Dintre noi toți, tu te pricepi un pic la cum se ia o decizie cu un pic de cap. Aia altceva. Și atunci zic că, într-un fel foarte, foarte eficient, poți să fii cumva la putere și să poți să și critici de la putere, să spui ce nu e bine, că este valid electoral. Dacă vezi, chestia asta se întâmplă de obicei cam o dată la 4 ani. Da. Că atunci folosește. Lumea uită. Și zicea că sunt feluri scurte de a lua decizie. Da, eu votez nu. Sau altcineva zice, eu votez cu partidul ăla. Întotdeauna am votat cu partidul ăla. Pe oricine îmi propune, eu pe partidul ăla. Sau eu votez cu oameni ca mine. Din păcate, noi funcționăm foarte tribal, nu noi doi și nici noi românii. Și noi. Nu doar noi doi și nu doar noi românii. În general, societatea funcționează tribal, omenirea funcționează tribal. E o anecdotă foarte interesantă. A fost un film, Planeta Maimuțelor, ăla primul, din 68, care a fost foarte, foarte de succes și cred că juca Charlton Heston în el. După un an a dat interviu cum a fost, cum ți-a fost. Și pe vremea nu erau efecte video de-astea pe calculator, ca să se bată cimpanzei cu orangutanii și cu oamenii. Erau extras, cum se numește? Figuranți, care se îmbrăcau în costum de cimpanzeu, de orangutan, de gorilă și de om și erau armate care se băteau pe acolo. Figuranții ăștia nu se știau între ei și el zicea, dom'le, m-a șocat să văd că în pauza de masă mâncau gorilele cu gorilele, orangutanii cu orangutanii și cimpanzei cu cimpanzei, știi? Nu se amestecau cu alții. Chestia asta e făcută într-o grămadă de experimente, de la culoarea tricoului, la ce șapcă, la, nu știu, a scris Jonathan Swift de care parte se sparge ou fiert, da, cu Lilliput și Blefuscu pe tema asta se băteau. În general, suntem antrenați să ne uităm la un criteriu, culoarea părului, culoarea ochilor, ce tricou am, cu ce formație țin, și să mă identific cu grupul care are criteriul ăla ca mine și să zic că ăștia să ia mișto și ceilalți sunt niște idioți. Așa funcționează creierul. Dar nu e prima dată. Mi-a venit în minte experimentul ăla cu închisoarea de la Stanford, dacă nu greșesc. Trebuie să-l oprească, că se omorau ăia între ei. Nu era bine în orice caz. Na. Le explici tu un pic ca să înțeleagă oamenii? Sigur că da, e un experiment foarte controversat. E un experiment care a scos niște concluzii și care, după aia, ca foarte multe experimente din psihologie, au fost invalidate, de fapt. E o criză de replicabilitate în psihologie, pe ăsta nici nu poți să-l replici, că orice fel de comisie de etică de la universitate nu o să-ți mai dea drumul să faci așa ceva. Au luat niște voluntari, unii erau studenți, unii erau pur și simplu cetățeni de pe lângă Stanford, și le-au zis că pentru o sumă de bani, dacă poate să își asume un rol pentru câteva zile. După aia i-au împărțit i-au dus dacă nu mă înșel, erau în subsolul Facultății de Psihologie sau ai bibliotecii, nu știu care, erau un subsol și random i-au împărțit în gărzi și, adică, cum să zic, gardieni și prizonieri și la prima vedere experimentul era acum comportați-vă normal, da? Și ai fi zis că toată lumea știa că e un experiment și că s-au comportat normal. Și nu s-au comportat normal. Au început să apară torționari, să apară inclusiv un fel de mini-tortură și a trebuit să-l oprească viitoarea soție, era co-experimentator a profului, a venit și l-a rugat să-l oprească că ieșea rău. După aia s-a dovedit că, de fapt, nu era doar observator, era un observer bias mai mare, în sensul că prin desenul respectivului experiment, oamenii erau încurajați să, nu lăsa pe ăla să facă asta, mai fă ceva, deci nu ne-am fost lăsați chiar în pace. Nu e un experiment chiar așa
clar și curat, s-au scris cărți. Dar lumea reală nu e sintetică, nu este sterilă. Nu, dar un experiment ar trebui să fie, să izoleze niște variabile sau niște caracteristici pe care vrei să le studiezi de toate celelalte și în orice caz să nu să-i dai tu auzi, mie mi se pare că aspirina e bună la răceală, ia aspirina, dar ia și sucul ăsta de cătină și stai și în pat 2 zile, nu se face așa, e doar aspirină, știi, și ceilalți au că nu le poți combina, că trebuie să le iei separat ca să le poți testa. Trebuie să izolezi variabilele sau influențele între ele, okay. Știi? Ce vreau să zic este că, în general, gândim tribal. Și gândim tribal mai accentuat de un an încoace în societatea românească. Mi se pare că polarizarea care a apărut în societate și mi se pare că a apărut puțin artificial, adică puțin indusă. Deci există păpușari pentru triburile din Există România. oameni care au interes să fie polarizare. Eu cred că este cel mai mare rău. Mi se pare că nu să zicem, problemele economice și nici, eu știu, orice altceva sunt marea buă a societății românești acum, ci polarizarea majoră și lipsa de încredere între diversele tabere, să zic. Și cred că e rolul tău și al meu și al oamenilor care au o voce să facă ceva împotriva polarizării astea și să găsească poate numitori comuni și punți, golden bridges. Da, revenind, există o polarizare masivă și eu cred că lumea votează cu ăla al lor, da? Cu ăla al lor și în niciun caz cu ăla de partea altă. Putem să facem o listă de triburi? Sigur că da. Cred că noi ne-am văzut acum de curând la TEDx Baia Mare. Excelent eveniment, apropo, trebuie să îl felicit pe Ciprian și pe toată echipa de acolo. Absolut. Sincer, așa te-am descoperit mai bine. Și eu pe tine te știu bine, dar te-am descoperit mai de aproape, ca să fiu și e o plăcere că stăm de vorbă. Da? Ne-am întâlnit de la distanță, tu erai în tribul tău, eu eram în tribul meu, da. Nu? E ceva suprapunere între triburile astea. Încerc să vorbesc românește, să nu zic overlapping, să zic suprapunere. Dar da. Și acolo a vorbit colegul meu, prietenul meu, Sergiu Neguț, despre titlul talk-ului lui, cred că va fi destul de repede undeva pe TED, pe platforme. Avem o țară, cum procedăm, sau ceva de genul ăsta. Și acolo zicea că una dintre probleme este că ne împărțim între, hai să-mi aduc aminte cum zicea, suveraniști și reziști, da? Care e un fel de etichetă semi-adoptată, semi-aruncată celorlalți, da? Astea sunt două tabere, da? Suveraniști și reziști. Nu e țara alcătuită doar din suveraniști și reziști. Serios. Și suveraniști eu nu mă identific reziști cu niciuna dintre ele. Asta spun. Adică suveranist, ok, da, dar cât? Exact. Asta cât este, îmi vine să te îmbrățișez. Mie mi se pare că este un instrument extraordinar. Uite, un instrument pe care încerc să-l vând oamenilor acum, dacă tot am microfonul ăsta în față, pune un număr. Pune un număr e un instrument foarte bun, da? Cât de mult, dacă iei un slider, un spectru între ultra-suveranist și ultra-rezist, da? Cât ești? Dacă ăsta e ca un Likert scale, între 1 și 7 sau între 0 și 100, da? Pe unde ești? Nu știu, pe la 65, da? E foarte bine ca să înțelegi unde ești. Eu mă consider un pic suveranist, dar spun sincer, azi m-am îmbrăcat în bluș și am mâncat o banană de dimineață după antrenament. Banană tradițională, dar asta, adică... Dar nu știi că România exportă banane? O bună. Da. Nu știu că e de la noi, că nu scrie nimic pe ea. Ok. Dar eu, blugi, banană și suveranist. Merge? Da, absolut. Am voie? Merge orice. Da. Eu cred că există o mare tăcută de oameni care nu se identifică nici ca unii, nici ca alții, se identifică ca fiind ei înșiși. Dar fiecare avem, uite, oameni care fac sport și oameni care nu fac sport. Uite, azi să mai zic altceva și eu fac triatlon. Cei care fac sport, știm cu toții, vedem pe Instagram. Da, absolut. Știi, apropo, și s-a întâmplat asta deja. Ai postat că m-ai alergat azi? Absolut. Azi nu, că n-am alergat. Sunt în... Ne-ai alergat azi? Nu alergăm în fiecare zi. Dar știi că cineva e maratonist? O să-ți spună. Da? Deci se întâmplă. Radu Atanasiu este maratonist. Tocmai ce a început acest interviu spunând că de Ziua României exact. A fost cu zi înainte. A fost la Florența la maraton. Am alergat cu un coleg de la școală un maraton de la Florența, foarte frumos.
Și nu se poate abține. Deci, te dau de gol, poți să le zic? Da, nu știu cu ce. Dar că ai genunchii paradis și tu alergi? Da, poți să le zici, sigur că da. Am genunchii paradis și alerg. Sunt Radu, am genunchii paradis și alerg. E bine așa? De ce? Că e mișto. Ești în tribul ăla, spun eu, de-aia. Să știi că. Uite, apropo de triburi. Există tribul bicicliștilor, tribul alergătorilor, tribul pietonilor și tribul oamenilor care merg cu mașină. Eu sunt din toate 4. Am așa un drac în mine, de fiecare dată când sunt într-un anumit fel de locomoție, să gândesc că ceilalți nu sunt chiar în regulă. Nu pot să mă abțin, nu pot să mă abțin. Când sunt cu mașina, zic, uite, tâmpitul ăla de biciclist cum se bagă. Eu sunt tâmpitul ăla de biciclist 3 ore în urmă sau 3 ore sau a doua zi. Cum ar fi în această dimineață. Absolut. De asta vreau să spun. Automat ne punem niște șepci și intrăm în niște triburi pe care ni le asumăm. Uite, e o carte mișto de Scout Mindset, Julia Galef, care zicea keep your labels few and thin, adică nu-ți pune etichete. Eu sunt suveranist sau din ăla sau orășan sau bucureștean sau din Muntenia sau ardelean sau vegetarian sau ceva, da? Dacă nu te motivează foarte tare să fii ceva, eu sunt non-fumător, să zicem, da, eu nu mai fumez și asta mă ajută să-mi pun eticheta asta, țineți setul de etichete mici, nu te identifica prin ceva, știi? Identitatea ta cu mai puține etichete. Cred că ajută. Mai zi-mi triburi. Hai să facem o listă de triburi din România. Deci am vorbit despre suveraniști, despre reziști, despre tribul bicicliștilor, șoferilor, pietonilor. Antreprenori și corporatiști, da? Adică, okay. După care oamenii din business și oamenii de la stat. Oamenii care chiar contribuie, da? Și ceilalți sunt niște oameni care ar trebui dați afară. Ceilalți sunt, dacă n-am fi noi, s-ar bloca țara asta în 2 ore, ceea ce e adevărat, da? Și noi muncim absolut în niște condiții oribile și pe 3 lei și voi încercați să ne dați afară și credeți că voi duceți țara înainte, da? Sunt 2 triburi. Hai să ne mai gândim la triburi. Bărbați și femei. Păi, asta e o chestie mai recentă și mi se pare că este pervers de puternic exploatată. Recentă? Nu cred. Eu cred că e de când lumea. E de când lumea, dar în ultima perioadă, Doamne, deci a devenit nicovală. Da, absolut. Dar și pe ea se bat o grămadă de probleme din societatea asta. Da. Oameni care sunt înclinați să vadă cu ochi buni mișcările astea LGBT și așa mai departe și oameni care consideră că se spurcă viața în România și așa mai departe. Am fost observator la vot la referendumul ăla, am niște povești interesante de atunci. Oameni, și nu e bine, pentru că nu e așa, nu există doar ăștia și ăștia, suntem ființe complexe și dacă reușim să vedem că de fapt țelul e același și, ne aliniem mai mult decât ne despărțim, mergem înainte, doar că trebuie să ai încredere că ălalt e cam ca tine și nu total diferit. Da, știm cu toții și acum trigger alert, sunt niște vorbe foarte nasoale în țara asta care spun de genul că femeia nu e om. Da, știu. Să fie sănătoși. Și am văzut că anul ăsta, mai mult ca niciodată, vorbim foarte serios în societate despre violența împotriva femeilor, da? Există subiecte reale. La constatat suntem toți buni, exact cum ai zis și tu. Ce facem însă cu chestia asta? Pentru că în momentul în care vorbim despre o problemă, o scoatem la iveală, ne uităm mai cu atenție la ea, dacă tot la statistică, pe ansamblu, societatea parcă nu devine mai violentă, dar pe măsură ce pui focus pe o problemă, începe să devină importantă și există oameni care sunt foarte bine intenționați și există oameni care sunt rău intenționați, care extrag aceste chestii. Perfect de acord cu tine. Eu cred că dacă pui focus pe o problemă care există cu scopul de a o rezolva, e bine. Eu cred că dacă pui focusul pe o problemă care există cu scopul de a-ți atrage niște câștiguri de, imagine, electoral și așa mai departe, e foarte urât din partea ta, rușine. Eu cred că focusul pe o problemă ajută. Adică mie mi se pare că violența domestică sau violența contra femeilor, 2 lucruri diferite. Adică nu diferite, dar nu același lucru. Violența contra femeilor, ca să luăm larg,
Este un fenomen care, din păcate, e prezent în România și a tot fost prezent în România mult, adică în toată în istoria multe popoare noastră. balcanice, Și în este, națiunile din Sud. Dar nu doar balcanici. Și mie mi se pare că un pic de atenție, de un anumit fel, ajută foarte tare. Și o să-ți dau un exemplu foarte bun. Există o asociație care se numește Code for Romania, care a început prin a aduna voluntari din IT care să facă tot felul de soluții pentru societatea românească, pentru statul român, pentru autorități și așa mai departe. Are o abordare foarte simpatică. I-am invitat la școală și am făcut cursul meu de problem solving și decision making cu niște proiecte de ale lor. E o abordare absolut științifică și anume identifică o problemă largă din societate, cum ar fi violența domestică sau violența contra femeilor, și o documentează cu niște white papers. O documentează ca niște oameni de știință. O documentează really cu ceva care are, 40 de pagini. Uitați-vă pe site. Sunt o grămadă de la educația la sate, la violență, la lipsă de digitalizare la fisc. Nu știu dacă sunt chiar astea, dar sunt o grămadă, da? După care evaluează situația generală și se uită la cele mai ușor de rezolvat aspecte din problema generală care pot fi rezolvate cu ceva digital. Adică nu zic așa, băi, cred că ar trebui aici un app care să facă nu știu ce. Se uită la toată problema, o diagnostichează, încearcă să vadă care sunt cauzele, care sunt niște opțiuni și la cele mai ușor de făcut adună voluntarii pe care îi au, nu știu foarte bine cum funcționează, dar voluntari, foarte mulți voluntari. Și codează ceva care să folosească acelor, s-a întâmplat pe rapid înainte când au venit refugiații ucrainieni, s-a întâmplat cu o grămadă de chestii din educație, deci se întâmplă, dar felul de a te uita la o problemă cu ochi de oameni de știință, cred că folosește foarte tare. Nu mai știu care politician, zicea cineva de curând, vezi, de asta sunt incapabil să țin minte nume și roluri. În ultima lună cineva a zis că este rolul, că nu e rolul societății civile să diagnosticheze probleme din societate. Al naibii este, și nu doar că este, o face foarte bine. Uitați-vă la ce face Code for Romania, uitați-vă la ce fac, Watchdogs pe care îi avem, uitați-vă la ce face Fundația Comunitară din București, care știu eu mai bine toate fundațiile comunitare. Orice ONG care se ocupă de o problemă anume, care o vede direct. Și o știe, o documentează foarte, foarte bine. Dacă ai nevoie de o radiografie a situației Bucureștiului vis-a-vis de vreun cutremur, du-te și vezi ce face Fundația Comunitară București, care are un program pe tema asta și o să vezi că e foarte bine documentat. Ceea ce înseamnă că pune focusul pe o problemă, analizează-o și după aia treci la rezolvare. Avem pe partea de constatare și în zona de ONG oameni foarte buni. Din păcate, mulți dintre ei se opresc la partea de constatare. Și acolo, eu cred că avem un deficit de leadership și că de management poate să reușească să se organizeze. Nu e doar la noi problema asta, foarte multe ONG-uri abia reușesc să strângă bani cât să funcționeze ele, dar rămite să mai și facă ceva în plus. E de notorietate că mai mult de 3/4 din banii pe care îi donezi la un ONG se consumă pe propria funcționare. Acum, Code for Romania, spre exemplu, lucrează cu foarte mulți voluntari, chiar rezolvă probleme concrete, dar recent, din punctul meu de vedere, a dat un pic de rasol de comunicare când s-au certat cu președintele în public. Adică, nici nu știam că s-a întâmplat asta. Dar eu chiar am întrebat, dar care e problema? De ce? Că președintele Nicu Șordan, încercând să deselenească căruța asta a chemat mediul privat să vină cu proiecte. Și a spus, nu, că nu să vină mediul privat. Cum adică să vină mediul privat? Că avem noi, uite aici. Și a zis, ok, ce aveți? Uite, asta era. Cred că Bolojan zisese că mediul privat cu proiecte și că ONG-urile... Președintele a spus-o. Președintele a spus-o. Și a venit și a spus, nu, că de ce să vină mediul privat? Că avem noi aici. Ok, dar ce aveți? Nu, că o să vă arătăm noi într-un serial în fiecare săptămână, să punem pe YouTube Code for Romania. Felicitări, da, nu știu. Sunt foarte meritoși oamenii aia, că fac niște chestii. Uite, nu știam că s-a întâmplat. Avem și acest trib al ONG-știlor, absolut, care sunt foarte righteous. Absolut. Ei sunt sursa adevărului, pentru că de ce? Ei chiar o văd cu ochii lor, dar e greu să le ajungi întotdeauna la vârful nasului, pentru că se pun într-o astfel de poziție din asta de înțelepți. Toți facem păcatul ăsta, nu doar cei de la putere, o fac și cei din ONG-uri, și după care mai venim și noi de pe stradă care dăm cu capul de ele și vedem, dar chiar n-a observat nimeni lucrul ăsta. Știi? Că da, societatea civilă are întotdeauna dreptate. Că e exact clientul la care nu o să-ți cumpere marfa, produsul, pentru că știe ce nu vrea.
Mie mi se pare că de din afară lucrurile, adică atunci când te uiți la un grup de oameni de care nu aparții, de din afară grupul respectiv pare uniform. Când de fapt nu e uniform. Gândește la toate grupurile de care aparții, nu știu cu ce formație de fotbal ții, cu ce echipă de nu fotbal mai țin ții. cu nicio echipă de fotbal, Când că sunt toate pe la mai păcănele, da. Uștan cu cine? M-a pus mama să alegă la 4 ani, a dat drumul la Castofono, la Sanio, a dat rec la casetă și m-a întrebat cu ce echipă ții? Și zic, eu am întrebat ce echipe sunt? Și a zis Dinamo și Steaua. Steaua mai văzusem la televizor. Steaua, mamă. Steaua, ok. Am fost cu Steaua 2 ani. Ok. Eu țin cu FC Argeș, că sunt din Pitești și când eram eu mic, era Dobrin la mare modă și era faceți loc, Argeșul pe primul loc. Ce vreau să spun este că dinspre, să zicem că ești fan Steaua, da? Să nu mă iei acum cu e Steaua, de fapt, și așa mai departe. Știm cu toții că... Zice că suntem în 1987. Era să zic pe aia cu FCSB. Și ești fan Steaua, da? Dacă te uiți la dinamoviști sau la rapidiști, sunt toți la fel. Și ai niște cuvinte dure pentru ei, da? Dacă te uiți la steliști, nu sunt toți la fel. O să vezi că te uiți la tribul tău și o să vezi, da, ăla e așa, eu nu sunt ca ăsta, sunt cam ca ăsta, dar doar pe chestia aia, pe când ăilalți sunt toți la fel. În general, dacă te uiți din afară, grupul arată tot la fel, da? E o particularitate. Okay. Și așa e și cu ONG-știi noștri. Nu sunt toți la fel, da? Nu sunt toți, nu sunt toți la fel nicăieri niciodată, da? Ca să fiu clar. Probabil că s-a întâmplat o lipsă de comunicare sau un fopa de comunicare la un moment dat, un pas greșit. Fopa, un pas greșit. Vorbesc un pic asta mi se pare, o să zic direct, pueril. Tu să fii Code for Romania, să spui, nu, fără mediu privat. My friend, cu toții vrem să deblocăm chestia. Nu știam că au zis chestia asta, îți dau perfect dreptate că dacă cineva a zis asta, n-ar trebui să o zică, fără nimeni nu se poate. Da? Nici fără, cum ziceai tu, mediu birocratic de stat nu merge. Da, exact. Nici fără mediu de stat nu merge. Nu merg lucrurile. Dar ce zic eu este că nu sunt toți la fel. Da? Deci să nu judecăm cu o singură măsură un grup. Asta aș face. Apropo de polarizare. Eu sunt, să știi, am steagul ăsta, merg cu steagul de hai să dăm polarizarea mai mică. Uite, pune un număr pe. 2024, primăvară, vară. Mai știi? Era cu România la campionatul de fotbal și cu tot felul de lucruri se întâmplau și cu... care crezi că era polarizarea din societate între 0 și 100? Pune un număr. Primăvară, vară. Deci acum un an jumătate. Polarizarea? Polarizarea a crescut, dacă ții minte, în noiembrie, octombrie, septembrie, octombrie, noiembrie, campania electorală. A fost ca în Fast and the Furious, a băgat băiatul la nos. După care s-a întâmplat cu anularea alegerilor, s-a accentuat polarizarea și eu cred că continuă acum. Hai să o luăm așa. Cât crezi că era atunci și cât crezi că e acum? Cât crezi că era acum 2 ani polarizarea din societate și cât e acum, între 0 și 100? Avem un indicator. Noi părem tot timpul la 99%. Hai să nu exagerăm. Un overdrive, așa. Se poate și mult mai rău, să știi. Da? Cred că se poate și mult mai rău. Cât suntem acum de polarizație? Bă, nu știu, că eu dacă mă întâlnesc cu cineva în viața concretă, m-am întâlnit cu oameni care aproape autodeclarați eram pe poziții opuse. Okay. Și când ne-am întâlnit față în față, ne-am strâns mâna, ne-am uitat unul în ochii celălalt și nu ne-am mâncat. Corect, așa este. Da, senzația ta, deci nu te pun să zici... Ok, o senzație între 0 și 100, zi în primele 3 secunde. 60%. 60%. Cât eram acum 2 ani? Că a crescut mult, a crescut la 60%. Cât eram acum 2 ani? 40%. Hai să facem un pact, noi doi și noi români. Hai să dăm în anul ăsta de la 60 la 50%. Vrei să facem chestia asta? Înțelegi? E foarte, foarte simplu. Okay. Let's do that. Și asta se întâmplă cu fiecare cuvânt pe care îl zici, cu fiecare acțiune pe care o faci, cu fiecare vot pe care îl dai, cu fiecare, emisiune pe care o faci sau podcast, cu fiecare lucru pe care îl scrii și cu fiecare prieten cu care vorbești. Da? Hai să dăm de la 60 la 50. Adică ce-mi recomanzi? Să-l aduc, să-l aduc pe Băluță la interviu? Să faci ce vrei. De ce nu l-ai aduce pe Băluță la interviu? Că i-aș da o platformă aici, cum zicem, l-aș platforma. Ce barbarism. De exact. Au ieșit acum niște investigații cu averea familiei, cu șpăgi, cu astea. Bine, erau inevitabile. Și i-ai aduce pe contracandidații lui?
Da, uite, eu, spre exemplu, eram foarte curios, bine, tocmai ce s-a retras Vlad Gheorghe, care a vorbit, mie mi-a plăcut că a zis două chestii foarte simple. Desființăm sectoarele, facem o singură primărie. Mi se pare corect. Eu doar pentru aia aș fi votat. One issue man. Păi știu, dar crezi că se poate? Da, se poate și trebuie. Pentru că sunt două lucruri diferite, că se poate și că trebuie. Cred că a fost un referendum votat de către, promovat de primarul general Nicu Șordan, nu? Ce s-a întâmplat cu el? Hai să ne mai gândim, apropo de România. Mai fost un referendum propus de președintele Băsescu, la un moment dat, cu Parlamentul unicameral și 300 de parlamentari maxim. Ce s-a întâmplat cu el? Nu că ar fi fost un lucru bun. Era un lucru prost și a fost făcut pur electoral. Dar te întreb, ce s-a întâmplat cu referendumul ăla și cu ăsta de acum? Nu mă poți convinge, știm amândoi că județul Ilfov nu este un județ, este o afacere. O să mă duc foarte departe, habar n-ai unde mă duc. În economia clasică diferă de ceva ce a apărut acum vreo 50 de ani, care se numește economie comportamentală și care a fost pușuită de niște psihologi, de fapt, da? Tversky și Kahneman și după aia o grămadă de alți oameni de știință care vin din partea asta mai degrabă uman-psihologică de cum gândește lumea. Și-au luat premiul Nobel în economie și se supără economiștii care sunt cu cifre și cu grafice și cu curbe de cerere. Pentru că diferența majoră între abordarea asta este în engleză zice ought versus is, da? Ought e un fel de mai fancy de a zice should, cum ar trebui să fie versus de cum este. Și economia clasică are niște axiome, studiază agentul perfect rațional, care se comportă ca și cum ar avea toată informația tot timpul din lume, toată puterea de calcul și doar un interes de a-și maximiza utilitatea. Iar ăștia alții, economia comportamentală, Dan Ariely, cred că a fost pe la noi, pe la Brand Minds, o grămadă de autori, zic, băi frate, voi n-ați și pe stradă, că lumea nu se comportă așa. Lumea cumpără pătrunjel de la prima tarabă sau de la tantia aia cu baticul frumos, nu de unde mi-ai maximizat mie utilitatea pătrunjelului. Și diferența majoră între este și ar trebui să fie e foarte neclară în capul nostru, apropo de ce ziceai tu. Întreb lumea între câte opțiuni ar trebui să iei o alegere strategic importantă la business, pe care între câte opțiuni iei o opțiune strategic importantă. Și lumea răspunde la fel, între 3. 3 e cel mai bine. 2 și 4 ar trebui să avem 2, 3 sau 4. De la 5 încolo este paradox of choice, sunt prea multe și ne blocăm. Una nu e prea bine să alegi între una, da? Și lumea răspunde la fel la cele două întrebări. Câte ar trebui și câte sunt. 2, 3, 4 tot timpul. După care întrebă, ok, între câte joburi ți-ai ales jobul pe care l-ai acum? Între 1. La facultatea? Între 1. Dar nu știu ce întreb. Adică să mă duc sau să nu mă duc. Dar când ai internaționalizat prima oară, da, ai un startup și te-ai dus prima oară, între câte țări ai ales? Păi am ales să mă duc în Ungaria. Adică am ales între una, da? Și e diferență între is și ought, între cum ar trebui să fie și cum este. Și diferența asta e foarte neclară la noi în cap. Și acum mă întorc la ce ziceai tu, scuză-mă pentru această digresiune academico delicioasă. Aici dau o pauză, dau înapoi, mai ascult o dată, că a fost foarte bun. Eu cred că între ar trebui să fie o singură primărie și este posibil să fie o singură primărie, e o diferență mare. Da? Eu nu cred că se poate chestia asta de către un primar ales, să zic. Eu cred că reforma asta administrativ-teritorială e greu de făcut și nu știu sigur dacă o primărie e cea mai bună opțiune. Dacă ar fi cea mai bună opțiune, pariul meu ar fi că, sau hai să gândim în probabilități, dacă vrei, da? Probabilitatea ca asta să se întâmple în următorii 10 ani, după părerea mea, e sub 10%. Dacă vrei, pune un număr pe ea. Ok. Asta cred eu. Pentru că e greu. Dar ar trebui? Habar, nu știu. Ar trebui să fie cineva care face un white paper, care să fie public, despre cum ar trebui reformată administrația Bucureștiului și a zonei pe lângă București. Și aici este cheia, pentru că oricât aș împinge să-mi dai un răspuns concis, direct, frust, eviți răspunsul. Și aici văd un mod de operare al oamenilor din business care, spre deosebire de oamenii politici, oamenii vizibili la care ne uităm ca lideri de opinie, știu că nu știu. Da. Și mai e, așa este, și e bine să știi că nu știi. O să zic prima oară o poveste și după aia o să zic că de fapt am un grafic. Tu n-ai putea să câștigi niciodată niște alegeri. Nici nu îmi doresc, Doamne ferește. Dar asta e nasol. Era, tocmai reascult Hitchhiker's Guide to the Galaxy și e o carte absolut minunată.
în care la un moment dat e un capitol în care e un capitol fortitul. E un capitol în care cred că sunt 4 propoziții în capitolul ăla, și anume blestemul omenirii este că ăia care vor să ajungă la putere sunt cei mai puțini calificați să aibă putere, iar cei care sunt calificați să ajungă la putere nu vor niciodată să facă chestia asta, știi? Nu zic despre mine, nici nu vreau, dar nici nu sunt calificat. Tu ești încă o dovadă că mie mi se întâmplă des, aduc oameni aici la masă, am mai avut o masă diferită, dar îi văd super competenți, lucizi, știu că nu știu, dar știu cum să afle ce nu știu și tot nu vor să intre în sistem, că îi mănâncă sistemul. Da, nu mi-am pus niciodată problema, nici nu m-a invitat nimeni și nici nu sunt super competent și lucid, așa că eu sunt excepția. Zic o poveste mică și după aia o să zic de ce pare că evit un răspuns cu albă sau neagră. Povestea este, invitam la un moment dat, aveam un curs la MBA, adică am cursul meu, strămoșul cursului meu la MBA implica un anumit fel de argumentare. Și pentru asta aduceam echipa, să zicem, olimpică, nu e olimpică, echipa națională de debate, de dezbateri, alcătuită din liceni care mergeau la concursul internațional. Deci erau copii care făceau asta absolut excepțional și îi aduceam să facă dezbatere demonstrativă în fața studenților de Executive MBA de la BISM, care sunt oameni de 30-40 de ani, da? Care manageri cu experiență și care rămâneau cu gura căscată. Și îl întrebam pe unul dintre tinerii care a venit, nu împlinise încă 18 ani și zicea, Andrei, nu e unfair să te învețe cineva să argumentezi, nu e ca și cum te învață cineva karate, după care poți să ieși pe stradă să bați lumea, nu e unfair. Și zice, băi, nu, e chiar pe dos. După ce e o moțiune, da? Ar trebui să existe aia sau nu ar trebui să existe aia, asta e o moțiune pe care argumentează, tu trebuie să te pregătești pentru ambele părți ale baricadei, pentru că nu o să știi exact unde argumentezi. Și după ce investighezi ceva zdravăn, adică citesc rapoarte, citesc regulat The Economist, văd ce au zis oameni care se pricep la chestia asta și mă uit la, nu știu, ar trebui făcut ceva în educație, evaluați sau plătiți profesorii după rezultatele copiilor. De exemplu, nu știu, da? După ce cercetez mult, tot nu știu, zic. Pentru că sunt argumente la moțiunile bune de debate, atât de bune și în stânga și în dreapta, încât răspunsul meu, bine informat, este nu știu ce părere am. Asta mi se pare înțelepciune. La 18 ani, acum mi se pare pielea de găină, asta înseamnă, mi se pare înțelepciune să ai curajul, știi, pe stradă la noi te trezești cu un microfon în față sau se trezește cineva cu un microfon în față, ce părere aveți despre alegerile din Panama? Da, că nu știu. Nu poți să zici nu știu, suntem incapabili să zici, nu știu. Dar după ce ai citit și te-ai informat zdravăn despre o situație, să zici nu știu, e semn de înțelepciune. Acum, revenind la ce ziceai tu, nu evit un răspuns, ci la mine în cap este un fel de formă, un grafic așa, care forma mea, graficul meu favorit, un U invers, da? E un U invers, nu e Gauss, nu e la codiție, așa, e un U invers, care vine într-o chestie care se numește The Goldilocks Principle, principiul bucle aurii. E o poveste pentru copii și e o fată care năvălește la niște urși în casă, deci cu asta se ocupa, și le mănâncă din mâncare, aia plecaseră la mall, nu știu unde erau, și le mănâncă din mâncare și zice porridge-ul ăsta e prea fierbinte, ăsta e prea rece, ăsta e just right, e exact cum trebuie. Patul ăsta e prea tare, ăsta e prea moale, ăsta e just right. Și just right este principiul Goldilocks, în care există ca un slider de care ziceam eu între două chestii care au o tensiune între ele, da, suveranist și rezist, să zic, sau dacă luăm la business, da, între creștere de cotă de piață și creștere de profitabilitate, că nu merg amândouă împreună, sau pe o piață ai vrea să fii singur pe piață sau să fie multă lume pe piață și o să vezi că e un U invers, adică dacă e prea puțină lume pe piață, e nasol, că trebuie să educi tu piața. Dacă e prea multă lume, e ocean roșu, da? Deci trebuie să fie just right. Cât e just right? Nu știu. Dacă e să faci un echilibru între acum marjăm să luăm, să acaparăm piață sau vrem profit, să vezi că trebuie să dai un pic din profit ca să iei cotă de piață. Cât știi tu, da? Da. Și încă una de care îmi place foarte tare este câți între bani și fericire, știi? Lumea are impresia că e o
relație absolut liniară, da? De directă corelație între ele. Cu cât ai mai mulți bani, cu atât ești mai fericit. Sau, cum zicea Sergiu, degeaba ai bani dacă n-ai destui. Există un studiu care după aia a fost infirmat de prin 91, care zicea în state că de pe la $70.000 pe an per gospodărie, utilitatea sau bucuria, fericirea, mulțumirea pentru încă niște bani în plus nu mai crește atât de repede. Nu zice că o ia în jos, dar nu mai crește atât de repede. 91, da? Ca să ajustez cu inflația, da? După care au fost niște studii care zic că, băi, de fapt crește, dar e un sughiț acolo și așa mai departe. Dar e normal să fie așa, pentru că dacă te duci la Bezos și îl zgâlții versus dacă te duci la George și îl zgâlții la 4 dimineața când e somnul mai dulce, îi zici lui George, băi, ai câștigat $1.000.000, păi nu știu, te bucuri, sari, hai să bem ceva, da? Dacă îl fac așa lui Bezos, ai câștigat $1.000.000, lasă-mă dracu să dorm, adică am mai câștigat așa cu 5 minute $1.000.000, doar stau și câștig bani, da? Este diminishing marginal effect. Cu cât ai mai mult, cu atât încă o unitate nu-ți mai adaugă la fel. Plus că mănâncă e cost de oportunitate. Îți mănâncă dacă tu ești ocupat să faci bani, nu mai ești ocupat să stai cu familia sau să mergi în vacanță sau să, nu știu, meditezi sau să mergi pe Via Transilvanica sau ce vrei tu să faci. Da. Mie mi se pare că, revenind la ce m-ai întrebat tu, este un just right între o extremă și alta. Și noi gândim greșit în extreme, în triburi polarizate, în cum e mai bine să faci albă sau neagră, când de fapt este un fel de just right. Și dacă ar fi să ne gândim la prietenul nostru dacă ai un plan, da? Trebuie să-ți pui un număr acolo câți bani ai nevoie ca să fii cât de cât fericit. Iancu Guda am avut discuția asta la masă, la șpriț, dacă ții minte. Doamne, da? Deci... Am venit aici cu acest frumos carnețel care e branduit, pe care scrie ține-te de plan, vei reuși. Și mișto. Eu nu sunt ca Iancu Guda, dar a fost absolut delicios. Deci trebuie să înțelegeți avea numere acolo. Iancu Guda știe exact de câți bani are nevoie. Exact. Și știe la ce procent este pe drumul spre țelul pe care îl are. 42%. Și are mai multe, exact. Și are mai multe arii pe care le mapează foarte bine. Mi se pare că e greu să faci asta, îl admir, dar el este cel mai aproape de iconul de care vorbesc și Kahneman, Tversky și toți cei care au făcut cercetarea asta psihologică, care demonstrează clar că noi nu suntem icons. Adică nu avem gândire matematică, nu ne facem un Excel și că altfel n-ai mai vedea oameni care nu-și iau un abonament la sală, că este prea scump, dar își iau niște pantofi de €500. Știi? Nu suntem deloc icon. Asta se numește mental accounting. Chestia asta nu înseamnă 6-7. Nu știu ce e asta cu 6-7. Să zic mai încolo. Bine. E la copii acum, este o memă cu 6-7. Da, vezi, copiii mei sunt adulți. Și copiii mei adulți au fost campioni de debate, deci nu pot să mă aici vreau să mă întorc la asta cu debate-ul. E adevărat că tu, lucrând cu oameni care fac debate, cu oameni tineri care fac debate, mi se pare genial că reușesc să se răzgândească. Câți dintre ei recunosc că, făcând efortul acest exercițiul debate-ului, se răzgândesc în legătură cu chestii în legătură cu care erau siguri. Dacă aș avea o baghetă magică cu care să influențez o trăsătură, eu sunt mai pe naționalism aici, suveranist. Sunt suveranist 100% cu impactul, mai pe România, da? Dacă pot și în rest, mai scriu și în engleză, am platforme care am treabă prin Olanda. Dacă ar fi să am o baghetă magică, aș influența 2 lucruri în ordine. Unul este încrederea în ceilalți. E un studiu care ne pune foarte la coadă în Europa. Avem cam 11-12% încredere în ceilalți. Cred că e foarte cunoscut să știi că încrederea asta. Nu te naști cu ea, încrederea ți este inculcată. Pentru că stă la tine să faci asta sau nu. Adică să pornești cu încredere mare. Stă la ceilalți. Nu cred. Eu cred că noi cultural, scuză-mă că te contrazic atât de abrupt, ar trebui să fim mai diplomat. Eu cred că este o alegere și că avem o influență culturală. Eu cred că influența noastră culturală este, el trebuie să-mi câștige încrederea, mai bine țin mâinile pe buzunare, da? Că sigur mă fură. Alții nu sunt așa. Dacă te duci în țările scandinave, cultural ei nu sunt așa. Ei pornesc mai degrabă cu încredere și cred că este ceva pe care poți să ți-l ghidonezi.
la tine însuți și noi la noi ca nație. Dacă ar fi să am o baghetă magică, aș da la ghidonare, deci n-aș crea încrederea, ci aș înclina ca oamenii să aibă să se prindă că e un lucru bun ăsta și să pornească cu mai multă încredere în ceilalți, în ei înșiși, în sistem, în toate Adică să oferim celorlalți mai multă încredere. Să pornești cu premiza de încredere, nu de încredere. Tu te-ai uitat pe dos la problemă. Ce încerc eu să zic este că noi suntem unul dintre popoarele alea în care noi plecăm de la prezumția de neîncredere. Da, asta spun. Da. Din păcate e așa. Da, dar, și putem să modificăm mai în asta. spate. Noi vedem toată chestia asta în societate. Eu mi-am luat țeapă în afaceri deja, doar în ultimii ani, cred că de vreo 4-5 ori. De câte ori nu ți-ai luat țeapă? De mult mai puține. Nu, de câte ori s-a întâmplat ca oamenii să respecte contractul și ce ți-au zis? În business, dacă contractul este bun, de cele mai multe ori, dar le ții minte pe alea în care n-au respectat. Nu. Ce vorbesc eu sunt parteneriate în care am plecat exact întotdeauna cu capitalul de încredere de care vorbești. Da, ajută să oferi încredere, pentru că altfel nu explorezi, nu ești din zona de confort. Absolut. Fac asta activ. Am făcut-o până când mi-am tocit încrederea și răbdarea, pentru că societatea în care noi operăm are acel procent de care spuneai, 11-12%, și eu cred că trebuie să te duci un pic mai în spate. Trebuie să ne ducem în spate în familie. Oamenii au crescut într-un mediu lipsit de încredere, pentru că eu cred sincer că încrederea nu este ceva cu care te naști, este ceva care îți este educat, inculcat de familie prima dată. Părinții, apropiații, societatea, mediul, trebuie să-ți dea încredere la început ca tu să poți oferi altora. Sunt de acord cu tine. Dacă aș avea o baghetă magică, aș face ca societatea, școala, familia, tribu, cine vrei tu, să funcționeze astfel încât oamenii să dea mai mult, să pornească de la premiza de încredere. Dacă aș avea a doua baghetă magică, mă întorc la întrebare, aș face ca oamenii să se răzgândească, nu să se răzgândească, să-și pună la îndoială credințele mai des, să le pună sub lupă, să le scoată din ficat. În general, credințele noastre locuiesc în ficat, din păcate. Să le pună, să le scuture un pic, știi, ca pe covor. Nu înseamnă să-l arunci, să-l investighezi un pic, da? Să vezi, să-l pui sub lupa. Era bancul ăla cu arabul care scutura covorul și unul de jos. Ceva și nu pornește. Dar cam așa, să ne luăm credința și să o scuturăm un pic, să vedem dacă mai e de actualitate. Le ținem în ficat și nu ne răzgândim. Deci dacă aș avea baghetă magică, aș face cumva ca oamenii să nu mai pună eticheta aia de dacă mă răzgândesc înseamnă că am fost prost până acum, da? Sau că am fost prostul tău până acum, mai rău decât atâta, ci să ia, în engleză se numește intellectual humility și nu e false friend, nu se traduce prin umilitate, se traduce prin, smerenie sau modestie intelectuală. Corect. Care înseamnă capacitatea de a te gândi din când în când că s-ar putea să greșești. Și îți dau, exemplu unuia dintre respondenții dintr-una din cercetările mele, un CEO, acționar majoritar, deci acționar majoritar și CEO, două pălării, la o companie importantă și care zicea, îmi iau în fiecare săptămână 5 minute să mă întreb dacă în continuare eu ca shareholder m-aș angaja pe mine ca CEO. Știi? Adică să-ți pui puțin la îndoială capacitatea, credințele, dacă nu cumva am greșit până acum, știi? Pentru că este singurul fel de a evolua. Noi, cred că învățăm chestii până la, despre ce vrei tu, management, da? Despre viață, despre așa, până la o vârstă, la un moment dat, pe care mai important este că ne dezvățăm și înlocuim. E mult mai greu procesul de dezvăț și înlocuire decât ăla de învăț. Blank slate, n-ai nimica până atunci, hai să învăț ceva. Nu știu cum se face, ce vrei tu, un podcast, da? Învăț să fac podcast, mă apuc și fac podcast, mă prind că, băi frate, până acum am crezut că, dar după ce, de obicei, mi-am luat o bușitură, m-am prins că de fapt nu e așa deloc, că oamenii nu se uită la aia, se uită la cu totul altceva, de atunci am învățat chestia asta. Acest dezvăț nu e confortabil. Acest dezvăț este cu, băi frate, ce prost am fost și nu mai bine nu învăț nimic, nu mai bine lăsați așa că e bine așa. Și e dureros. Deci dacă aș avea o baghetă magică, aș da încredere și capacitatea de a te răzgândi. Am o serie de articole, Curajul de a te răzgândi. Exact așa se numește, în revista Biz de acum, cred că 7 ani scriu din astea. Am ajuns la numărul 4, da? Curajul de a te răzgândi. Că îți trebuie curaj. E o stare de disconfort și de frică. Cine a zis că ador să mă răzgândesc?
Nu știu. A zis cineva. O să ne zică cineva la comentarii. Asta cu ador să mă răzgândesc mi se pare cea mai importantă chestie pe care am descoperit-o, mai ales de când fac seria asta de podcasturi. Că am șansa să aduc doctori, profesori și tot felul de oameni care mă contrazic. Ai văzut că eu vin încăpățânat. Eu nu cred că trebuie să adori să te răzgândești, pentru că eu cred că e bun că e evoluat disconfortul din răzgândire, că altfel ne-am răzgândit în fiecare zi și am fi ca o găină fără cap. Eu cred că e bine să te răzgândești atunci când trebuie să te răzgândești. Eu cred că costul e destul de ridicat. E un prag de băi frate, mai merge puțin așa, ok. E ceva, nu mai merge, hai să mă răzgândesc. Deci e bine să fie acolo. Ăsta e un mecanism de calibrare. Eu așa cred. Eu am plecat cu întrebarea de la oamenii tineri care lucrez și care, statistic vorbind, din ce am citit, au această capacitate de a învăța de vreme. E ca un hack. Că se pot răzgândi, dar pot la fel de bine să argumenteze mult mai puternic lucrurile. Mi se pare șmecherie dublă aici. E un studiu foarte simpatic care zice că cu cât avem IQ mai mare, cu atât suntem mai incapabili de a ieși din credințe proaste, pentru că ni le argumentăm mai bine. Corect. Mă reîntorc la copii, am avut un șoc. De când noi facem la BISM, facem educație de management pentru manageri, deci pentru adulți, ca să fiu clar, executive education, de, nu știu, cu strămoșul școlii, cu tot de 20 și ceva de ani, tocmai sărbătorim 15 ani anul ăsta de sub această umbrelă, înainte se chema MSM România, acum se cheamă BISM, doar i-am schimbat numele. Suntem la RO 16-a cohortă de MBA și mai avem și celelalte programe. De 4 ani am dat drumul n-am știut ce ne băgăm, am dat drumul la programe de facultate. Cu totul alt public țintă, cu totul alt fel de studenți, cu totul alt fel de prospects, care sunt elevii de liceu și familiile lor. Și pentru asta am dus cu un workshop despre decision making în licee și am vorbit cu niște, cred că mii de liceeni în ultimii ani. Cred că în 10 de licee am vorbit în foarte multe județe și în București. Și m-a șocat ceva, apropo de... Eu am crezut că acest fel de incapacitate de a te răzgândi, să zicem, sau de inflexibilitate, se accentuează cu vârsta. Nu e neapărat așa. Am întâlnit elevi cărora le ziceam, hei, uite, noi aducem, sau există niște opțiuni în plus pentru tine, da? Noi oferim programe britanice la București. Deci faci diplomă britanică, curiculă britanică, recunoscut tot frumos, cu experți din domeniu la București, da? Înseamnă că noi nici nu pleci, nici nu stai. E un fel de așa, știi? Mamă, ce mișto! Dacă aflam asta acum un an, dar am luat decizie deja. Păi în ce clasă ești? A 10. Păi cu ce te împiedică? Nu, am luat decizia deja. Cât costă facultățile alea acolo, e ceva înfiorător. Ai dreptate cu totul, dar aș vrea să contempli chestia asta. Copilul respectiv luase decizia deja, vorbise cu părinții, o bătuse în cuie și nu mai voia să se răzgândească, deși a apărut o opțiune demnă de luat în considerare. Pentru că am luat decizia deja. Deci nu suntem inflexibili cu vârsta sau nu neapărat dacă... Se antrenează. Cred că se antrenează și cred că dacă aș avea baghetă magică, aș face ca școala și familia să-i facă pe oameni să dea mai multă încredere și să poată să se răzgândească fără să se simtă prost. Sau măcar niște ore de debate. Debate e genial. Dați-vă copiii la debate. E absolut genial, dezvoltă... O să vă certați mult mai interesant după aia, vă spun. La mine e nasol. Știi cum vin? Mamă, deci te închide din 2 fraze. Absolut, da. La mine e nasol pentru că predau chestia asta la școală, vin și cu chestii de genul tu nu predai la școală, mă așteptam la un argument mai bun din partea ta. Da. Bine, acum au și argumente stupide câteodată, câte unul din ăla de mă pufnește râsul. De genul, don't judge me. Și dacă nu te judec eu, atunci cine? Nu știu cum să ieși de acolo. Am ieșit. Da. Adică asta, noua generație are chestia asta cu don't judge. Și nu se judecă între ei. Ai observat? Da, mai puțin, da, și generația asta suntem mai mult cu judgmental. Înțelegi? Eu încerc să văd, să mă uit în oglindă, să reduc polarizarea. Apropo, triburi, da? Gen Z și cu gen, habar n-am, boomeri. Știi ce e un boomer? Da. La un moment dat mi s-a spus și mie boomer, dar m-a bufnit râsul. Da. Am o definiție. Eu sunt xenial. Da. Boomer vine de la baby boomers, care sunt generația părinților noștri. Dar în argou, boomer este ăla care nu știe ce e boomer. Nu, boomer e cineva care nu știe ce e la boomer.
Asta e boomer, dacă vrei definiția, da? E prea ușor. Ăla e boomer, da? Că trebuie să explici ce la boomer, înseamnă că e boomer, da? Deci între boomer și Gen Z... E încă o formă de jignire, la fel cum unii oameni din actuala generație, o dau din casă. Am fost la Chișinău, ne-am întors cu același avion și când să trecem frontiera, că am venit din afara Schengen, eram Cristi Onețiu și trecem pe lângă un polițist de frontieră, tânăr, un om tânăr. Și Cristi zice, pe aici? Și ăla... Și Cristi se întoarce și zice, nu poți să vorbești? Și zice, ăștia tineri, niciunul nu vorbește, mă. Și se uita așa la noi, prin noi. Și este o chestie pe care am observat-o. Există un anumit nivel din ăsta de, ok, boomer, dar fără să-ți spună. Se vede pe fața lui. Poker face, acest poker face și ești prea boomer ca să vorbesc cu tine. Eu sunt cu steagul în continuare, cu polarizare, da? Am identificat aceste două triburi mai nou. Eu bag bățul prin gard, bățului tău prin gard. Deci vreau ai counter băț prin gard, da? Introduce the stick through the fence, cred că așa ar zice francezul. Dacă... Da, exact. Penetrate the fence with the stick. Și te întreb, ce e mișto la generația asta de 20 de ani? Sunt mai puțin agresivi. Foarte mișto. Foarte mișto. Vezi? Asta e un mecanism prin care... Și știu deja cum arată bullshit-ul. Hai să te mai întreb ceva. Ce e mișto la suveraniști în România? Și ce e mișto la reziști în România, dacă nu ești nici într-o parte, nici în alta? Ce e mișto la suveraniști? Ce e mișto la unii, ce e mișto la alții? La suveraniști mi-e greu. Vezi? Să găsești cea mișto. Da. Faptul că își declară ușor patriotismul. Foarte mișto, foarte mișto. Tu nu-ți declari ușor patriotismul? De 1 decembrie, da. Ești un suveranist. Pe 1 decembrie. Once a suveranist, always a suveranist. Aș putea să fiu suveranist la fiecare podcast să-mi pun un steag aici ca să știe toată lumea cine sunt. De unde ești de fel? Unde te-ai născut? Aici nu mai prins. Bunici din Moldova, născut la Brașov, localizat la București. Dar să știi că am pățit. Mergeam la Brașov și făceam mișto de mine că m-am bucureștenizat și invers, când veneam, ce-i mă cu ora 2? Da, vezi? Iar vrei cafea? Triburi, da. Cafea, foarte bună cafea. În fan, accentul ăla nu l-am deloc, că n-am trecut pe acolo. Dar dacă mă duc la Cluj, fac switch, imediat vorbesc ca ei. Intru în trib. Eu cu Oltenia, eu sunt mai perfect simplu. Am auzit mai devreme, erai cu Făcui. Făcui, da. Am copilărit, adică am din Pitești și bunicii la Turnul Severin. Da. Și tot așa, când mergeam acolo, luam, cred că de pe la Slatina în mașină, luam accentul și când mă întorceam o lună jumate, nu-l dădeam jos și făceau copiii mișto. Eu încerc să îți penetrez gardul cu bățul, ca să zic așa, pentru că instinctul meu de predator din ăsta de podcast este să creez un headline. Da, absolut. Într-un rol. Dar tu ești într-o zonă în asta în care, și mai ales asta fac oamenii din business încă o dată, refuză conflictul. Refuză tensiunea asta, o aduc foarte repede într-o zonă de mijloc. Lor de treabă. De ce? Care-i șpilul? Nu știu, că nu cred că e o caracteristică. Eu cred că nu e rentabil. Conflictul? Eu cred că pragmatismul dintr-o organizație performantă îți spune că să stai într-o tensiune, într-un conflict, nu ajută. Sau de ce? De ce evită oamenii ca tine să se pună într-o tabără? Eu nu evit să mă pun în tabere. Sunt în tabere. Ce tabără ești tu? Că nu te-am identificat. Azi ești biciclist. Azi sunt biciclist, da. Și era să mă calce unul cu scooter și în mintea mea vreau să dau un pumn, dacă vrei. Era cumva imigrant? Nu m-am uitat. L-am văzut de la spate. Puteai să fii și suveranist pe bicicletă. Îmi place foarte tare de oamenii ăștia. Sunt foarte civilizați. Și în trafic și sunt foarte bine... Cred că sunt un pic temători după ce au văzut ce au umblat pe social media de pe la noi de aici. Nu m-am uitat pe social media. Uite, să te bag într-un podcast versus televizor, da? Mult mai mișto la televizor, scuză-mă. Podcastul este o chestie de hipsteri, o chestie de... Hai de mine. Nu e mult mai mișto la televizor, nu sunt oamenii adevărați aia care se uită la televizor. Ce ți-a trebuit să pleci de la televizor să te apuci cu chestia asta, cu podcasturi? Adică te-a pus să-ți faci singur platformă. N-am fost suficient de bun. Vezi? Oamenii ăștia de succes din business refuză conflictul, domnule, refuză conflictul. Nu, dar dacă vrei să dau. Televiziunea este un marfarnă la lung, cum am văzut eu prin Nevada. Era un tren la un moment dat și așteptam să traversez și după
câteva minute, încă nu trecuse ultimul vagon. Durează. E meta că se aude un tren acum. Mi se pare foarte mișto. Exact. Și e un tren foarte lung și care încetinește foarte greu. Mai are încă momente de strălucire, mai trage sirena din când în când. A fost o chestie genială la televizor pe 1 decembrie. A avut ProTV o emisiune cu oameni care sunt cu adevărat eroi în societate și i-a scos așa în față. S-au uitat peste 1 milion și ceva de oameni acolo. Și m-am uitat la bunul meu prieten, la Dan Benga, pe care l-am văzut acolo și, deși știam toate poveștile, m-am mai emoționat încă o dată. Deci televiziunea are această capacitate de a crea spectacol. Dar nu știu să facă podcast. Circular, argumentul foarte bine. Mulțumesc. Uite, apropo de ce ziceam mai devreme cu polarizarea, mie mi se pare că scos binele în față e un instrument foarte bun de a scădea polarizarea de la 60 la 57. Scoate binele în față. Scoate binele general în față. Da, binele nu e rentabil. Aici este o problemă. Vin de acolo, mi-am făcut lucrarea de licență pe impactul violenței în audiență. Știu exact cum să o măsoară. Ok. Și este inevitabil, e un business. Ei sunt toți în competiție pe resurse. Eu am mai spus chestia asta de câțiva ani. Suntem într-un Hunger Games sezonul nu știu cât, pentru că banii din media sunt în scădere. Pe toate industriile, pentru că elefantul din încăpere este Meta, Google și o să devină încet, dar sigur, inteligența artificială care sifonează banii de marketing și care mănâncă de unde? De la presă. Pentru că presa trece din publicitate, n-are alte surse. De la Google acum. Și Google este în declin acolo, pentru că oamenii nu mai dau Google, dau un ChatGPT. Așa, continuă, te-am întrebat, iartă. Una peste alta, varianta scurtă asta este că e un slow grind, e un slow grind, este o încetinire foarte, foarte lentă, dar eu cred că se va accelera această frână până când, la un moment dat, marfarul se va opri, o să uit în stânga, în dreapta și o să zic că, mamă, ce valoroasă e clădirea asta, hai să o vindem. Probabil. Mie mi se pare foarte valoros să gândești în metafore. Mi se pare foarte mișto. Mulțumesc că ai băgat o metaforă ca să-mi explici. Cred că e cel mai bun fel de a explica. Nu te-ai dus pe fenta să te cerți cu mine. Doar am vrut să ilustrez. M-am gândit la ceva de... Poți mai bine de atât să știu. Sunt convins că dacă vrei să mă... Dacă vrei ceva care e pe calea asta ta de ce ai cercetat pentru licență, ar trebui să identificăm până la sfârșitul podcastului ăsta sau emisiunii TV pe care o faci tu la podcast. O temă pe care chiar suntem în dezacord, să avem un debate după care să luăm niște perne, să ne batem cu perne. Eu cred că ar fi de mare angajament. Să ne batem cu perne? Da, absolut. Să ne batem un pic cu perne. Uite, eu cred, pe exemplu, că oamenii ca tine, e cam aceeași... Dacă voi vă faceți un Excel acolo la voi, la BISP, în mediul de business, unde era domnul de la terapia, sau cum este CEO de la Fancurier, care a stat de vorbă, și tot felul de oameni foarte competenți din țara asta, dacă s-ar uita la binele comun un pic mai serios, ar zice, ok, las business-ul 1, 2, 3, 4 ani, oricum durata de viața unui politician, mai noi la 6-9 luni, un an jumate maxim, aici a pățit ministrul apărării. De la kingmaker la demisionar. Da, se întâmplă și să vă puneți un pic business-ul și investițiile în așa și să interveniți acolo unde chiar se poate efectua schimbare. Se întâmplă chestia asta și nu o să dau neapărat nume, dar există unele dintre ele. Nu că exclud pe alții și nu e bine, da? Dar, uite, îți dau două proiecte care sunt legate între ele. Romanian Business Leaders, care este un actor important până în ultimul timp și în policy making, da? De oameni care au lăsat din timpul lor și din banii lor și din preocuparea lor, atenția lor pe business la o parte ca să se ducă să se implice în societate și se implică în creșterea gradului de antreprenoriat, să vină lumea înapoi acasă, în educație, cu efort propriu. Și uite, Felix este unul dintre oamenii ăștia și mai sunt și alții, de asta ziceam. Sergiu conduce acum, Sergiu Neguț, de la școală, de la mine, și prietenul meu bun, conduce Romanian Business Leaders și mi se pare că devine Romanian Business Leaders o voce importantă în peisajul societății românești. Deci înseamnă că se implică, nu neapărat se implică în politică. N-ai putut să zici politic. Păi nu, că nu e politic. Nu e că nu e politic. Da, politica e făcută ca să conducă societatea. Politica este bordul și echipa executivă, felul prin care bordul și echipa executivă conduc societatea.
Da? Și atunci, dacă te implici în societate altfel decât politic, mi se pare că oamenii ăștia de la Romanian Business Leader se implică mai bine. Zic de un alt proiect în care știu că se implică oameni din business și care iarăși e binele scos în față, care e Via Transilvanica, care n-am apucat să merg, dar de aștept, care e un proiect foarte, foarte, foarte mișto. Așa ceva ușeriu. Mie mi se pare că atâta timp cât îți iei din banii tăi, din timpul tău, să încurajezi un astfel de sau echipa română de debate, sau ce vrei tu, ai o implicare bună și productivă în societate. Dacă vrei să-ți dai demisia de acolo să te faci ministru, probabil că nu e cea mai bună cale pe care... Păi și atunci pe cine trimite ministru? Pe cineva care e calificat să fie ministru. Aia e că nu prea mai găsim. Păi nu știu să... Pentru că ei care sunt cu adevărat calificați fac exact ce ai zis tu. Nu te certa cu mine. Eu îți răspund la... Tu îmi ziceai că oamenii ăștia ar trebui să lase puțin business la o parte, o fac în felul pe care îl știu cel mai bine să-l facă, cu niște proiecte manageruite bine, administrate bine, ca să nu bag barbarisme. Noi avem o mare lipsă de leadership. Motivul pentru care ne vedem noi astăzi aici este pentru că tu ești unul dintre oamenii care creează lideri. Într-un fel sau altul, aproape direct. Copleșește chestia asta. Nu mai zici, dar n-ai de ales. La noapte. Ok. Ți-am zis deja, au ieșit cel puțin 1000 deja din mână, l-ați ajuns la cohorta 16, la BISM, adică voi scoateți... 2000 chiar, că avem la Fast Track, care e programul nostru de mini MBA, să zicem, sunt 4 cohorte pe an, ori 30 de oameni pe cohortă și suntem la cohorta 30, deci mulțește, nu mă aștept vreo 1000, da? Mai e unul de Strategic Growth, care de-abia început, e la a doua sau a treia cohortă, deci sunt foarte, foarte mulți. Okay. Și, într-adevăr, scopul nostru e, fac mișto de ei, acum, noi făcurăm ceva cu tine, da? Cu tine, Popescule. Treaba ta este să te duci să faci același lucru cu încă 10 oameni. Echipa ta de la serviciu, familia ta de acasă, vecinii de scară, să faci același lucru, să te duci, să influențezi. Adică ce încercăm noi să facem este, într-adevăr, să împuternicim. Asta sună ca la mine la bloc cu nenea la care stăia mingea, împuternicitul, dar să împuternicim oameni să ducă mai departe ceva. Da? Dacă afli, de exemplu, că tu, ca lider, trebuie să spui de 3 ori mai multe lucruri bune decât lucruri nasoale oamenilor de la tine din echipă și faci asta mai departe, sau dacă tu afli că ar trebui să-ți dai încrederea pe care o cauza altora în business, în viață, pe stradă, în trafic, da, de la 11% să ți-o ridici la 34% anul viitor și dai asta la încă 10 oameni, băi, noi trebuie să facem chestia asta. Cum facem chestia asta? Nu știu, hai să tăiem din contract toate rahaturile alea care unul sunt unilaterale și 2 pornesc de la premiza că tu mă furi. Hai să vedem ce se întâmplă, de exemplu. Da, sună bine. Deci, ca să-ți răspund la întrebare, da. Sau 42. Sau 42. 6-7. Nu știu ce e asta, dar acum trebuie să știu ce e cu 6-7. Ok, bun. Hai să-ți povestesc ceva. La un moment dat, la școala la care mergeau atunci fetele, a fost o piesă de teatru. Piesa de teatru era făcută cu copii și unul dintre copii, un băiat, își spunea ce avea de făcut și avea un gest reflex, tot făcea așa și zic, ce frumos din partea oamenilor ăstora că l-au luat pe copilul ăsta care clar era o problemă, tot făcea așa, să-l pună pe scenă și copilul e dezvolt și uite, spune bine replicile de când în când are această mișcare necontrolată. Că după aia s-a făcut că nu e deloc un copil care avea o mișcare necontrolată, ci că făcuse, era o modă, nu știu 6-7 asta, dar pe vremea era o modă, asta era cu vreo 10 ani, exact. Și el a făcuse pariu cu colegii lui de clasă de câte de-astea poate să facă pe scenă și ajunsese la vreo 100 și ceva. Dar era clar, se vedea de peste tot. Ăștia mureau de râs, că el nu te mai era atent la ce face. Și eu, sincer, credeam că are o boală. Și când au aflat fetele mele că am crezut că are o boală, sau duci au zis, a fost foarte, foarte amuzantă. Noroc că mai nou totul e o memă. Totul e o memă, da. Totul e meta. Memă e un cuvânt inventat de Richard Dawkins într-o carte din 73. Într-un capitol care așa se numește. Da. E un nene. E un nene cam deștept. Da, e puțin controversat. Acum nu putem fi toți credincioși. Da, nu, absolut. Nu intru acolo, asta e altă temă. Nu, vreau, dacă facem despre chestia asta. Dar e un red herring, e un subiect fierbinte aruncat care deturnează discuția. Da, ca și Chomsky.
Chomsky e mai degrabă cu ideologia de stânga. Exact. Acolo e altceva. Ne atrag oamenii de genul ăsta care se pun într-o poziție din asta care pare aparent în afara tribului și încearcă să-și creeze un nou trib. Că uite, vezi, vrei să ai un... Ce mișto. Cele două mari povești ale umanității sunt eroul pleacă într-o călătorie sau un străin sosește în oraș. Da, care de fapt e același. Da? Acum... Că nu ești profet în orașul tău. Ai văzut? Trebuie să pleci într-o călătorie ca să fii profet în orașul altora. Ia spune-mi, George, tu ce ești? În astea două paradigme. Ești cel care pleacă... Da. Eu sunt plecat de acasă. Tu ești plecat de acasă, nu? Sunt plecat de mult. Sunt plecat de acasă și problema mea e că nu știu să mă opresc din călătoria. Adică ar trebui să mă stabilizez la un moment dat. Cred că mi-am făcut niște rădăcini pe la Corbengeles, dar nu știu dacă mă vrea Corbengeles la fel de mult pe cât mi-o doresc eu. Corbianca. Ok. Și întrebarea numărul 2, tu ești cineva care își încetățenește rădăcinile într-un trib sau te duci și să faci un trib al tău? Și dacă te duci să faci un trib al tău, că mie asta mi se pare că ești, ce trib e ăla? Ce trib ți-ar plăcea să faci? Tribul gânditorilor critici. Da. Bravo. Ăștia s-ar certa toată ziua, știi? Just right. Cât de mult scepticism educat trebuie să ai ca să nu dai nu o să crezi teoria conspirației. Teoria conspirației este susținută de oameni care sunt sceptici până la Dumnezeu. Eu nu cred mă urmăresc versurile lui Spike. Ți le-am pregătit aici. Nu știu cine e Spike, dar... E un băiat controversat. Ok. Dar are o melodie care zice așa. Probabil că să punem un bip aici, Vlad. Fac eu bip. Zi-mi când să fac. Ridici mână și fac așa. Bip. Nu sunt frustrat, nu iau foc. Nu sunt ipocrit, depresiv, supapuc sau breloc. Nu sunt on, nu am off, nu scriu blog, nu am vlog. N-am timp să cred sau să caut, dar mă rog. Nu-s băiat bun sau prost, cu bun simț sau porc, fraier băiat de casă, cartier sau bloc, cocalar, țigan, geniu, nebun sau excroc. Mă confunzi. Sunt toate astea la un loc. Interesant. Julia Galef să ai cât mai puține etichete. Ce zice el este că el este identitatea lui alcătuită din toate etichetele astea, dar niciuna dintre ele. Pe mine mă înjură toate partidele și sunt mândru de asta. N-au încredere să vină aici niciunii. De ce te înjură? Pentru că nu au certitudini. Noi, în lumea în care operăm, suntem atât de fricoși unii de ceilalți, încât dacă nu știi unde să-l pui pe ăla, în ce cutiu să-l pui, nu știi să faci cu el. Și mi s-a mai spus chestia asta, că trebuie să-mi aleg o tabără. Și refuz chestia asta. Și de-aia mă interesează oamenii ca tine care trăiesc din gândirea critică, pentru că să gândești critic, să ai capacitatea asta de a ști că nu știi și să te îndoiești, nu cred că e un semn de slăbiciune. Poate fi un semn de slăbiciune când nu te poți hotărî. Trebuie să și mai generezi un pic de acțiune din chestia asta. Nu poți să rămâi înțepenit. Acolo sunt. Și de-aia am nevoie de ce poți tu să aduci diferit în ecuația asta, pentru că sunt convins că nu sunt singur. Tribul meu se mărește, să știi. Suntem din ce în ce mai mulți indeciși, pentru că știm că nu știm, ne uităm la ăștia care sunt siguri pe ei și sunt cretini și unii și alții. Uite, dacă, în primul rând te felicit, sunt cu steagul ăsta sus de ceva timp. Prima mea carte e, așa se și numește, Critical Thinking for Managers, dar nimeni nu e perfect. Mie mi se pare că se unesc cele două. Mie mi se pare că un fel de a te uita cu atenție. Mie mi se pare că gândirea critică înseamnă să gândești sănătos. Să o iei foarte de pe stradă. Poți să gândești sănătos într-un fel care diminuează conflictul și polarizarea. Mă întorc pe aia, sunt monomaniac. Și zic care este. Este perspective taking. Să înțelegi perspectiva celuilalt. Și o să zic un exercițiu foarte mișto, două exerciții foarte mișto. Unul, să pui număr pe perspectiva luilallt, adică tot așa, eu sunt pe la 65, ăla e pe la 40 și o să vezi că nu ești tu la 100 și el la 0, că există niște apropieri. Și al doilea, să te întrebi de ce are dreptate. De ce are dreptate o largă parte din societate când zice că n-a fost bine că s-au anulat alegerile din noiembrie anul trecut? S-au încălcat regulile jocului. Deci, încă o dată. Deci, puneți întrebarea, tu mulțumit și care ești, nu vorbesc de tine, George, tu Xulescu, da? Care ești mulțumit că s-a întâmplat chestia asta și ai un alt pol. Deci, de ce au dreptate
să zică că nu e bine. Dacă ești din partea celor care zic că nu e bine, că s-au încălcat, că s-au anulat alegerile, gândește-te de ce au dreptate cei care au zis că a fost bine că s-au anulat alegerile. Gândește-te de fiecare dată ce gândește celălalt. Reflexul inițial, îl zic care este sunt niște idioți. Tot timpul reflexul inițial sunt niște idioți. Întreb lumea. Aveți un departament la serviciu care sunteți convins că sunt idioți? Sigur. Dar despre un anumit segment de clienți, hai, dă mine. Dar niște șefi, hai, dă mine. Dar aia care n-au votat ca voi, total idioți. Da? Nu e așa. Nu e așa. Este calea simplă și simplistă de a dormi tu bine noaptea fără să spui prea multe întrebări. Nu e așa. Întrebarea grea este de ce au dreptate. Ăia de la departamentul ălălalt, care tu trebuie să vinzi chestii și ei zic, dar trebuie să aibă niște criterii ăia cărora le vinzi, adică nu poți să le vinzi chiar tuturor. Frate, dar targetul meu e pe vânzări, lasă-mă n-ai în pace. Ok, dar de ce are el dreptate? Și unde se întâlnesc cele două chestii, știi? În momentul în care gândești așa un pic mai strategic, merge asta și la nivel de societate și la nivel de orice vrei tu. A fost înainte de pandemie, dacă nu mă înșel, cred că se împlinesc vreo 10 ani, de la un fenomen care sunt sigur că știi că te ocupi cu fenomenele de pe net, după net, care este The Dress. După net, așa este. Care este The Dress, mai știi? The Dress? The Dress este o rochie pe care unii o vedeau albastru cu negru și unii o vedeau alb cu auriu. Păi am auzit, da. Este o poză făcută prost și care, acum știu și explicația că s-a cercetat. Era un laborator la NYU care s-a ocupat și a schimbat numele din percepție vizuală în The Dress, adică mișto. Nice. E vorba despre cum decriptăm noi niște culori. Nu contează mecanism. Contează faptul că peste noapte, populația lumii, sau ăia care citesc Reddit și internetul, s-a împărțit în două. Unii vedeau o rochie în două culori, unii vedeau aceeași rochie, poza unei rochii, de fapt nu rochia, da, în alte două culori și toată lumea credea despre ei alți că sunt idioți. Idioți, frate, nu vezi cu ochii tăi. Idiot și chior, ca să fiu clar. Da. Și nu e așa. Există o explicație mai complexă, așa, care necesită niște efort. Nu zic care e explicație. E cum decriptăm niște culori când nu e luminozitatea tare față de care e filtrul nostru, care e lumina cu care suntem noi obișnuiți peste zi. Dacă mai degrabă pe afară sau dacă mai degrabă pe la calculator sau la lumină artificială. Dar nu asta contează. Contează că, în general, reflexul nostru este că ăia pe care noi înțelegem și, mai important, ăia care au niște interese și niște acțiuni mai degrabă nu în concordanță cu ale noastre, așa, de genul alegerile, da, ca să fiu clar, da, sunt niște idioți. Și nu sunt idioți. Și chiar dacă crezi că sunt idioți, parchează 5 minute chestia asta și întreabă-te de ce au dreptate. Dându-le the benefit, adică dându-le IQ mare, bună credință și așa mai departe. Cred că ar ajuta totuși să vezi niște exponenți care sunt capabili de debate din tabăra lor. Absolut. Și atunci, eu asta fac, eu caut exponenți. Dar eu nu vreau debate. Eu vreau ca tu să ai debate la tine în cap cu tine însuți. Eu vreau ca tu să-ți naști la tine în cap. Deci tu îmi cer mie toleranță. Nu-ți cer toleranță, îți cer perspective taking. Îți cer, se numește empatie cognitivă. Să înțelegi cum gândește celălalt. Suntem foarte cognitivă. prost. Da, empatia, spre osebire de compasiune, este mai degrabă legată de înțelegere, de cap. Empatia e studiată ca fiind alcătuită din empatie cognitivă, să înțelegi ce gândește celălalt, și empatia afectivă, să înțelegi ce simte celălalt, știi? Nu să și simți și tu, nu să crezi ca el, doar să înțelegi ce faci, ce simte și ce gândește. Și e un studiu Ciopic și colaboratorii 2017 care au măsurat țări din toată lumea. Au măsurat nu toate țările, au măsurat 63. Suntem pe 54 din 63, suntem varză. Suntem mai varză la empatia cognitivă decât la aia afectivă, adică cât de cât ne mai mișcăm să înțelegem că omul ăla e supărat, să înțelegem, nu să fim și noi supărat cu el, nu înțelegem deloc ce gândește, nu înțelegem cum gândește, nu înțelegem de ce ia niște decizii care sunt în total răspăr de deciziile noastre, nu înțelegem care sunt interesele lui, nu înțelegem deloc. Și asta ne face să funcționăm prost în echipe, asta ne face să tratăm conflictul personal, adică dai în mine, dai în fabrici și uzine. Asta ne face să ne polarizăm și noi la noi în cap. Și un exercițiu foarte mișto este să te gândești cu bună credință la tine în cap. Mai adaugă o voce, da? Vocea a doua din cap este: bă, de ce o fi având ăsta dreptate? Că prea zice bine ce zice. Dar de unde avem noi chestia?
E o chestie încă o dată, e culturală, e genetică, este o adaptare la mediu. Este o măsurătoare pe niște chestionare care arată o corelație. Cauzalitatea din spate, habar n-am că nu scrie în studiu. Dacă vrei să elaborezi eu, Asta e o întrebare foarte grea. De ce nu ne înțelegem unii pe alții? Mi se pare una dintre cele mai grele întrebări. Că poate, așa este, probabil că nu facem efortul. Probabil că George Bucnici, așa, care și-a luat steagul de critical thinking de un timp încoace, n-a avut destule episoade de podcast la care să zică ăilalți nu sunt niște idioți, ci sunt niște oameni la fel de multe bune intenții și la fel de mulți neuroni ca mine, care au alte interese și altă experiență de viață. Hai să vedem care ar fi alea. De ce nu sunt psihopați? Deci ceilalți care nu cred ca mine nu sunt psihopați. Nu. Dar e greu de acceptat chestia asta. Și cum a zis Sting, I hope the Russians love their children too. Da. Greu de acceptat că rușii își iubesc copiii. Zilele astea. Ce e tâmpenie. Mie mi se pare o tâmpenie absolută. Ok, hai să facem atunci exercițiul ăsta pe ruși. Da, sigur. Sunt negocieri de pace as we speak. Cum fac să mă pun în papucii rusului și să văd toată schleța asta? Există mai mulți ruși. În primul rând, da, de depărtare pare că sunt toți la fel și toți arată ca Putin. Și nu e așa, da? Sunt o grămadă de ruși acolo și sunt ruși care gândesc ca Putin, sunt ruși care gândesc total diferit de Putin și știm că îi cam dă cu chestii și, da? Le dă cu ceai sau cu ferestră. Așa. Sunt ruși care nu stau în Rusia pentru că nu se poate sta în Rusia, sunt ruși care luptă pe front duși cu arcanul, sunt ruși care au copii care mor pe front, da? Deci nu e un singur rus acolo. Dacă ne gândim la rusul care negociază, nu știu cine naiba negociază acolo, că nu cred că e Putin care negociază, au niște echipe de negociatori. Da. Trebuie să te gândești care ar putea fi o cale acceptabilă. Eu cred că acum e lipsă de Golden Bridge. Mie mi se pare că e lăudabil efortul Statelor Unite să încerce să scuture cu mușchi, ca un mușchi, da? Un pic situația asta care nu avea Golden Bridge. Golden Bridge înseamnă măcar imaginarea unei soluții care nu ne duce de tot în dezastru. Adică, băi, îți dau șansa să nu abdici total de la ce ai zis, să găsim o soluție. Și sunt interesele atât de polarizate între Rusia și Ucraina, încât asta era problema, că nu există Golden Bridge nici din o parte, nici din alta. Era vorba acum vreun an că oricare dintre cei doi președinți, dacă propune măcar hai să facem o concesiune, cred că îl dau jos și îl și bagă la pușcărie a doua zi, da? Un pic de Golden Bridge, care ar fi un interes care să, nu știu, da? Ce își dorește Rusia? Păi da, dar... Dacă nu înțelegi ce îți dorește Rusia acum, dacă crezi că Rusia e rea în sine și că ce își dorește Rusia e să crape toți vecinii ei, este absolut simplist. Sunt sigur că la negociere nu se întâmplă chestia asta, da? Dacă înțelegi ce își dorește Rusia, nu înseamnă să-ți dorești același lucru ca Rusia. Ești un mult mai bun negociator. Dacă înțelegi ce își dorește Rusia. Merge chestia asta și la negociere de contracte. Merge chestia asta la conflicte, apropo că ziceai de conflicte între triburi, între părinți și copii. Lasă dracu ecranele alea că ai, nu știu, capacitatea anul ăsta, da? Trebuie să înțelegi ce gândește copilul. Copilul gândește pe termen scurt și valoarea lui este fun. Tu gândești pe termen lung și valoarea ta este sănătate, ochii care văd și la 30 de ani. Nu ești pe aceeași. Argumentează-i de ce e fun și cu gratificație mai scurtă să învețe și o să o facă. Să lase ecranul, să lase TikTok-ul și să învețe. Sau jocul video. Uite, aici am găsit un subiect greu, ăsta cu Rusia. Rămâne un pic acolo. Absolut. Dar am luat, adică ca lumea, am dat doar o metaforă. Înțelege ce e în capul celuilalt și încearcă să vezi dacă nu cumva poți să aliniezi. Te poți pune în papucilor și să spui cum ai încercat? Ai fost curios? Nu mi-a trecut în cap până acum, dar fac acum exercițiu cu tine. Pe de altă parte, eu mă dau, adică nu-mi place să-mi dau cu părerea la ceva la care nu mă pricep și nu știu foarte bine cum e situația pe front. Okay. Care sunt chestii. Cam știu, dar nu vreau, adică sunt sigur că sunt oameni care specialiști. În esență este o invazie. Da. Care durează. Da. Rușii au ocupat o bucată din teritoriul unei țări suverane vecine. Așa este. Și acum avem niște negocieri de pace în care ei încearcă să păstreze o parte din teritoriile pe care le-au invadat. Bunul simț îmi spune că du-te acasă.
și plătește pagubele. Ok. Din păcate însă, în realitate, în paradigma rusului, eu am stat și un pic și am citit, am încercat să înțeleg de unde vine problema asta. E o capcana geografiei în cele din urmă. Problema lor este că de la Tatra, Carpați încoace până la Moscova e pământ drept. Merge șenila direct până la Kremlin. Și asta e sperietoarea vieții lor. Adică toate dinastiile de orice fel de lider ai Uniunii Sovietice, Federația Rusă, Imperiu, orice vrei acolo, au trăit cu această frică că dușmanul va veni de la vest și o să încerce să ocupe... Ce s-a și întâmplat, nu? Au încercat. Au încercat Napoleon, au încercat Hitler. Da. Deci au încercat unii. Ei se trăiesc cu această frică, în percepția lor, noi suntem într-o expansiune, am vrea să-i ocupăm și trebuie cumva să protejeze și singurul mod în care știu ei să se apere este să atace primii. Ca nu cumva să vii tu pe teritoriul lor, pentru că... Aș nuanța un pic, sunt de acord cu ce zici, aș nuanța un pic, eu cred că politica lor a fost una de preemptive strikes, dar mai degrabă pentru crearea unui buffer. Ei sunt foarte fericiți cu un buffer. Au avut buffer. Acum bufferul vrea să nu mai fie buffer. Despre asta vede rusul. Bufferul Ucraina vrea să nu mai fie buffer. Eu nu vreau să fiu buffer, eu vreau să trec pârlează în partea asta la altă. Și ei zic, dar noi avem nevoie de buffer, căci poate, nu știu, încă o dată, poate vorbesc simplist, mai pus să mă pun în papucii ăia, acum e păpăcie. Da? Acum, ce te faci foarte pragmatic, cu niște oameni care au ocupat un teritoriu și sunt cu forța acolo, cum faci tu să-i trimiți acasă? La revedere, pa! Uite, tu ești, ca să ți-o întorc, da? Ești cel mai puternic om din lume. Ești mai puternic decât Trump. Ești Trump plus Papa plus Macron plus cine vrei tu, toți la un loc, da? Ce faci ca să rezolvi asta? Eu cred că există o soluție. Eu cred că avem suficientă tehnologie în momentul ăsta și capacitatea de a ne distruge reciproc, încât nu ai nevoie de un buffer de dimensiunea unui Ucraina, Moldova, România, Ungaria, Serbia, Polonia, tot arcul ăsta. Nu știu de cine trebuie să se protejeze chiar atât de mult Federația Rusă, care este The Germans. Era dintr-un film. Da, bun. Așa. Deci, probabil că lor le-e frică de The Germans, The French, habar n-am de The Brits și au nevoie de un buffer atât de mare, dar nu înțeleg de ce atunci când ai lasere, rachete hipersonice, sateliți peste tot, ai atât de multe instrumente în care te poți ucide cu ăla la altul foarte repede, de ce ai nevoie de un buffer de dimensiunea unor țări? Nu sunt confortabil cu subiectul ăsta pentru că nu mă pricep. Dar ce atenționez apropo de critical thinking este... ce atenționez apropo de critical thinking e că eu te-am întrebat dacă tu ai fi cel mai puternic om din lume, cum ai rezolva și tu îmi zici, uite de ce rusul nu are dreptate. Ok, aș rezolva fixând granițele pe granițele existente înainte de conflict? Nu, stai, nu interes. Tu nu ești cel care rezolvă problema cu forță, ci tu, cel mai puternic și influent om și cu putere în spate, i-ai adus pe ăștia la masă și ai vrea să le vinzi o soluție. Care e soluția? Deci cum îi ajuți tu să ajungă la pace? Despre asta vorbesc. Cum ai trasat tu planul de pace? Despre asta... Eu cred că în astfel de situații singura chestie pe care te poți baza nu este un deal, sunt niște principii. Îți trebuie niște principii. Că dacă fiecare negociere este o chestie de status voi, să vedem cum o dăm la pace... Perfect de acord. Atunci trebuie să îi pui împreună să deseneze care sunt principiile comune pe care să clădească în continuare, nu? Pentru că, apropo, în amândouă țările există o populație de, cred că dacă nu mă înșel, sute de mii, dacă nu milioane, de familii mixte. Da. Deci nu e prea simplă situația, ca să fiu clar, da? Și atunci, care sunt principiile care, exact ce vorbeam mai devreme, hai să vedem ce ar putea să fie comun de acolo. Da, foarte lăudabil ce ziceți acum. Asta, principiul cu care îi pui la masă nu este tu pleci acasă și zici, da? Sigur. De asta zic, un pic de perspective taking. E greu, e inconfortabil. Apropo, dacă pentru cine ascultă acum, dacă faci ți se pare ușor, faci greșit. Da, nu ți se pare un scenariu, nu ar fi trebuit să fie mai ușor de atât, nu ar să fie alb sau negru, ai un invadator care trebuie trimis acasă, nu e atât de simplu? Atunci să-l trimită. Dacă trebuie să trimis acasă, este is versus ot, ce ziceam mai devreme, da? Că trebuie trimis acasă, să se trimită acasă. Nu ca pe vremea lui Ceaușescu. Aici apar s-a stricat, s-a furat. Americanii știu foarte clar că dacă refac granițele, că nu, ei și-au asumat rolul acelui, cum îi spune? Jandar mondial. Așa. Mai de mult.
Mai de mult. Acum au niște probleme cu... Și cu nuanțe. Pauză. Da, mai nou jandarmul pare un fel de mercenar, interesat. Că au avut povestea aia cu double tap pe o barcă în largul Trinidad Tobago, i-au omorât pe unii degeaba și Pete Hegseth, eu nu-l mai văd multă vreme secretarul războiului. Iarăși îmi dau, dacă vrei, pun un număr pe asta, capacitatea mea de a felul în care sunt în cunoștință de chestia asta e cam pe la 27. Am pus un număr, da? Ca să înțelegi cu cine stai de vorbă. Ești foarte abil la chestia asta, navighezi excelent. Nu, sunt perfect de acord cu tine. Tu ziceai, să luăm așa, deci și-a luat ăsta de jandarm mondial. Crezi că jandarmul ăsta mondial poate să-l ia pe jandarmul mare și puternic, poate să-l ia pe micuțul delicvent rus să-l pună la locul lui? Nu mai poate să facă chestia asta pentru că are înțelegeri subterane cu el, unul la mână și doi la mână. Niciodată, scuză-mă că zic. Există niște arme. Dar mai există o problemă în toată povestea asta, că ei trebuie să gândească dincolo de momentul ăla în care îl trimite acasă, pentru că dacă îl trimite acasă cu coada între picioare, va fi executat de ceilalți și o să ai dintr-o dată niște warlords, cum le zice la ăștia. Da, stai că e overlap, da, una e Putin și alta e Rusia. Exact. E complicat să ai dintr-o dată... E imposibil să trimiți Rusia acasă cu coada între picioare în situația de astăzi. Asta e părerea mea. Știu că lumea își dorește, dar ceea ce își dorește, vine Crăciunul acum, să ne punem în dorința să se termine, să fie pace în Ucraina, asta mi-aș dori eu. Dacă îți dorești asta se întâmple așa că vine americanul, dacă ții minte, cel puțin familia mea, și-a mai dorit să vină americanii vreo 10 ani de zile până când ne-am dat seama că-i țeapă. Da. Adică nu, și pe de altă parte, băi frate, ia hățurile în mână, cumva, nu eu, România, că nu-i treaba mea, România, să fac chestia asta, da? Dar să tot aștept să vină americanii. Uite, europenii nu mai zic că să vină americanii pentru că ei sunt principalii contributori acolo. Da, sunt contributori și nu invită nimeni la masă. Mi se pare foarte mișto. Nu? Păi da, scuzați. Noi plătim nota. Noi suntem cu aia acolo. Da, e puțin caragios. Da. M-am întors acum de la Chișinău, unde mentalitatea asta din regiunea noastră, de această zonă de buffer de care vorbim, este mai accentuată. Iar oamenii de acolo, am și scris un substack despre chestia asta, că mă întrebau pe mine, dar voi românii de ce nu veniți voi? Dacă acum rusul e în retragere din regiune, că este un pic ocupat în Ucraina, de ce nu forțați unirea? În logica oamenilor de acolo era, de ce nu forțăm unirea, că acum avem un avantaj să venim noi șefi. Da. Că eu am auzit și varianta Cuza, și anume să se aleagă co-președinți sau nu știu care dintre președinte și într-o parte și în alta, o să se căsătorească ăștia doi, Maia Sandu și cu Nicușor. Nu se poate că alte persoane, dar înțelegi, să facem mai pe amiabil, să facem o nuntă mai simpatică. Da. Dar în niciun caz nu funcționează așa, frate. Adică dacă crezi că primăria capitalei poate să anuleze primăriile de sector peste noapte sau este la fel de wishful thinking ca și cum crezi că dar poate să inițieze un referendum? Absolut. Atunci hai să facem și un plebiscit în legătură cu asta. Facem un plebiscit să ne unim cu Republica Moldova. În teorie. În practică, ce le scapă însă fraților noștri români și moldoveni din Republica Moldova, pentru că nu toți se identifică de drept români, este că nu poți să ai conflicte teritoriale înainte să faci o unire cu o țară din Uniunea Europeană sau să intri în NATO. N-ai cum. Îți trebuie acorduri de bună vecinătate cu toți vecinii. Iată, bravo. Începe de aici. Știi ce ai făcut tu acum? Ai luat o problemă care pare vagă, adică treci pe autostradă, scrie Basarabia e România, da? Hai să moldovenii cu care ai vorbit tu, veniți naibii cu unirea aia, da? Vindeți-ne unirea, bagă la mol niște uniere, da? Și că încolo, dacă te uiți la problemă mai managerial, trebuie și leadership după aia, da? Cineva care să spună lucrurilor pe nume și să dea o viziune clară și să arate care sunt detaliile, pașii până acolo, dar până atunci trebuie să investighezi pașii. Păi pașii sunt așa. Există niște probleme cu Transnistria, cu cu niște regulamentul NATO, cu Uniunea Europeană, cu granițele pe care e principiul ăsta, nu? Că nu se pot schimba granițele după... Păi și tu ce vrei să faci exact? Și atunci, hai să vedem cum se rezolvă toate lucrurile astea, cum faci asta. Ei, frate, niște experți români, elvețieni, ce-or fi ei, să-ți facă dacă tu România, dacă tu România, după ce îți ridici privirea din imediatul de 3 luni să vedem ce facem cu, nu știu, ceva cu niște judecători și ceva cu niște pensii și te uiți mai la proiect de țară, da, în proiectul de țară unde intră Republica Moldova? Păi nu știu, hai să vedem
cam ce ar fi cel mai bine pentru România și cum am putea să ajungem, facem problem solving de etapă și de etapă și de etapă până undeva, nu știu unde. Poate nu asta e logica, poate logica este, nu știu, Moldova în Uniunea Europeană, cu noi fiind principalul ambasador al intrării lor în Uniunea Europeană, că după aia suntem de același lucru. În Uniunea Europeană, Schengen și NATO, da, să zicem, da? Și odată ce suntem împreună în Schengen și NATO, nu mai e granițe și ca și cum ne-am și unit. Asta. Noi cred că ne-am unit destul de mult cu Republica Moldova prin chestia foarte bună pe care cred că a făcut-o România, și anume să acorde pașaport românesc cetățenilor moldoveni care au avut... E un hack care a funcționat, pentru că nu ne-am unit teritorial, dar ne-am unit ca națiuni. Destul de... Când cineva are două pașapoarte, unul de un fel și unul de un fel, s-a unit, nu? S-a unit în el. Da, eu întotdeauna când vreau să văd care-i treaba, de fapt, încerc să mă la niște date și mă uitam, spre exemplu, inclusiv chiar înainte de Crimea, m-am uitat progresiv cum au început să dispară cursele de la București către Moscova. Ți aduce aminte că aveam cursă către Moscova de la București? Absolut. Cum să nu avem? Da. Și astea au dispărut înainte de Ucraina. N-am știut asta. Da, dispărut aproape progresiv, pentru că nu prea mai erau destui oameni care să zboare acolo, pentru că noi nu aveam suficiente legături comerciale, pentru că noi ne uitam cu toții către vest. Erau mult mai multe curse către Milano-Malpensa și în același timp către Milano-Linate, da, sunt două aeroporturi în același oraș, decât erau către est. Treviso și mai e și pe lângă încă vreo 3 de astea. Da, gândește-te că noi am avut, adică astea nu sunt legături comerciale, astea sunt legături de forță de muncă. Scuze că zic foarte... Da, dar arată direcția. Dacă te uiți statistic, și am făcut același exercițiu acum în weekend, m-am uitat la tabela de la Chișinău. Foarte interesant. 74% sunt către Occident. Și niciuna către Moscova. Niciun zbor. E ciudat. Pe de altă parte, poate are legătură cu liniile, adică cu luarele de zbor, care sunt poate... Se mulțesc cursele. Au început să apară tot felul de companii care operează acolo. Am descoperit acum Fly One. Sunt cei de la High Sky care se mișcă. Anima Wings, au început să apară tot felul de companii aeriene. Zboară evident și Taromu, sunt câteva companii, dar nu văd interesul lor către zona estică, știi? Tot către zona asta. Deci este inevitabilă direcția. La fel cum și ucrainenii s-au uitat mai mult către vest, până când au zis, stai puțin, voi erați buffer. Deci, într-adevăr, unirea într-un fel sau altul, oamenii până la urmă votează cu picioarele, nu? Și cu portofelul. Nu. Oamenii votează cât pot ei de bine. Și democrația este cel mai prost sistem posibil, dar e cel mai bun dintre cele proaste existente. Da. Adică altul mai bun nu se poate. Și s-a tot încercat. Există niște teorii cu multivoting, cu tot felul de alte feluri de a te uita, dar cel mai simplu deocamdată... Uite, de exemplu, dacă ar fi hai să concluzionăm în primul rând. Noi am plecat de la polarizare și am plecat de la faptul că ăilalți nu sunt idioți, că dacă îi consideri idioți, n-ajungi la niciun fel de concluzie cu ei, doar conflict, sau righteousness, nu știu, moralism, de asta superioritate morală, și că dacă iei un pic de perspective taking despre cum gândește celălalt sau care sunt interesele celuilalt și de asemenea dacă iei o problemă și o analizezi mai mult decât, noi ne-am dorit unirea, de puțin că există aceste 3-4 probleme, asta înseamnă critical thinking. Înseamnă un pic de înțelegere a perspectivei celuilalt și a realității din teren, ca să fiu foarte clar. Da? Deci, și asta merge la business, merge la educația din România, merge la unde să faci revelionul, merge la o grămadă de chestii. Da? Mergând la... ce mai întreba? Stai că am uitat. Sunt bătrân și bolnav și uit. Ziceam de... ce ziceam după aia? Ziceam de moldoveni și de Anima Wings și ceva și m-a întrebat ceva și am zis că interesul către Occident, că îi se ducă mai mult către vest. Ok. Nu știu, mă extrag din chestia asta, am tras concluzia, ai mai zis ceva și am uitat complet ce, dar o să ne vină. Înseamnă că era foarte, foarte important. Ideea la care vreau să ajung este că, în realitate, oamenii până am ajuns să voteze prin acțiuni. Așa, că votează cu picioarele acolo era. Bravo. Poate să nu voteze cu picioarele dacă își jură că poate să se ducă luni la un liceu și să țină o oră de dirigenție despre care e procesul bun de votat. Da? Și dacă faci asta, nu poți ca vineri, sâmbătă să nu faci măcar ceva, să nu votezi cu picioarele. Eu cred că sistemul de vot este imperfect. Eu cred că, de exemplu, sistemul de vot de la București este
zdravăn imperfect, o grămadă de țări, am tot citit pe tema asta, acum arată că first past the post, adică alegeri unii într-un singur tur la primărie E o prostie. Are mai multe dezavantaje decât avantaje și sunt doar niște interese care fac chestia asta. Merge în sistemele politice care sunt bazate pe doi actori politici importanți, cum a fost până de curând în UK, acolo e sistemul ăsta la parlamentare, și a funcționat bine. Acum se întâmplă niște chestii ciudate în Marea Britanie. Dar dacă avem discuții despre votul util, cine se retrage, cine susține. Dacă ar fi să desenezi tu, societate, să redesenezi votul, l-aș face în 2 tururi în București, dacă ar fi să mă gândesc eu cum votez, ar trebui să zic așa, îmi vine să votez așa, da? Deci varianta knee-jerk, varianta de reflex, mie îmi vine să votez cu Popescu sau împotriva lui Ionescu, care este ăla care mi-asigură cel mai clar ca Ionescu să nu iasă, da? Dar știi că exact asta circulă acum. Sunt tot felul de activiști, de oameni care se ocupă de partea de comunicare pentru unul dintre candidați, care dau telefoane și spun trebuie neapărat să activăm oamenii pentru că există riscul să iasă. Ce vreau să zic este că ia-ți acest fel de reflex de a vota, pune-l, scrie pe hârtie, eu aș vrea cu, 1 minut de gândire, așa, care mai dă-ți că 5 minute. Îi scrie pe hârtie de ce ar trebui să votez pe Popescu. Eu aș vrea să-l votez pe Popescu, da? Eu aș vrea să-l votez pe Popescu pentru că eu cred că. Atât. That's it. E un fel de raționalizare. Nu e... Raționalizare înseamnă să găsești argumente post factum. Adică cred că Paul Olteanu zice vorba asta lui Jonathan Haidt cu călărețul și elefantul, da? Și ce zice Jonathan Haidt, și zice un pic exagerat din punctul meu de vedere, este că toate deciziile pe care le luăm mai degrabă instinctual sau intuitiv sau bazat pe emoții, în orice caz nu pe rațiune, și că după aia ne găsim argumente ca să le explicăm. Să zicem că e așa. Teoriile sunt mai nuanțate decât atâta, cu 2 feluri de a procesa și așa mai departe, nu contează asta. Ce zic este că îmbrățișează-ți felul în care faci asta în spațiul votului, da? În ziua votului, că e pe hârtie. În primul minut mie îmi vine să votez cu Popescu. De ce? Că așa, uite-te în oglindă, pe care mă iați 5 minute, scrie pe hârtie de ce să votez cu Popescu. E un exercițiu bun, ca să le explici copiilor ăla de la școală luni, știi? Tu ai scos-o de pe gândirea subconștientă. Absolut. De pe elefant ai mutat-o pe călăreț. Iați subconștient e foarte bine. Deci e ok, mie îmi vine să votez cu ăla. De ce? Păi îmi place mie, îl iubesc, da. Carisma e un factor important al carisma liderilor e importantă, e studiată la CEO și în Statele Unite, că acolo se studiază tot, da, au un nivel de carismă mult ridicat. La ce le folosește la leadership. Dar întrebarea este cum de-au ajuns să ia cu carismă în pozițiile alea, dacă nu cumva e unfair față de alții. Și înălțimea fizică așa este, înălțimea, contează. Da, culoarea ochilor. Și așa, sunt studiate toate astea. Corect. După aia cu ego, adică cât de mare e poza, e un studiu foarte interesant cu cât de mare e poza pe site, da? Poza CEO-ului și când îi arată pe acolo, a lui e mai mare și sunt mai mici, așa. Cu cât se întâmplă asta, cu cât e ego mai mare. Nu mă duc acolo. Îmbrățișează faptul că ai această gândire reflexă, da, cu elefantul, pe care ia călărețul și pune măcar post factum, post kind of decizie și vezi dacă n-ai un pic de ajustare. Ce cred că se întâmplă, că am început de la polarizare, ca să ne întoarcem de unde am plecat, mi se pare că mai mult ca niciodată toți actorii interesați, unii și dezinteresați, au ajuns să învețe cum să îi facă nudge elefantului. Adică să-l aducă așa. Așa este. Dacă ai suficient de mult, nu știu ce le place, dacă le-am dat 300 de zahăr elefanților. Elefanții sunt disperați după 300 de zahăr și banane. Dacă ai destulă 300 de zahăr, poți să faci un elefant să facă cercuri. O să meargă în linie dreaptă. Că el, dacă vrea să ducă la apă, tu poți să-i faci. Uite, am aici niște 300. Am și aici și poți să-i faci nudge. Există o carte despre ce înseamnă nudge. Richard Taylor a luat premiul Nobel pentru teoria lui cu nudge. Alt behavioral economist. Dar asta înseamnă să iei niște decizii conștiente de a încerca să-ți duci propriul tău elefant la apă pe alt traseu. Asta înseamnă, da, într-adevăr, să faci un efort cu o bucată a creierului mai... Ne-a explicat Paul, da? E o bucată mai tânără, obosește repede,
și să facem acest efort. Și de-aia mi se pare important ce faci tu și oameni ca tine, care la orice problemă ți-am ridicat astăzi, tu te-ai dus în niște principii și niște metode, astfel încât să nu aluneci în strategia simplă de hai mă să facem o dată chestia asta. Taie nodul, facem unirea, intrăm peste ei. Tai nodul acum, tai nodul acum. Da? Avem, nu facem chiar decizia politică, dar facem schemă de decizie politică. Câți candidați cu adevărat cu șanse avem în București? Cred că 4, nu? Da. Avem A, B, C, D, da? Scrieți-le numele oamenilor și pune-le câte o notă. Dacă ești mai deștept, pune-le câte o notă pe 2 criterii sau 3 criterii, dar pune-le o notă la fiecare. O să vezi că nu e 0,0010. O să vezi că este 2, 5, 7 și asta nuanțează ceva, deja te pune într-o poziție de om mai înțelept, care nu are doar alb și negru, care are și nuanțe, da? Pune-le. Nu-i cunosc atât de bine, ar trebui să fiu mai bine informat despre candidați, am citit despre candidații ăștia, dar nu cred că e cineva de 10 și nu cred că e cineva de 0. Și atunci fiecare, după ce zice, băi, aș vrea să votez cu Popescu, ok, pune pe cei 4, sau dacă ai pe cine votezi tu e din altă, dacă vrei, de exemplu, să ai un vot de atenționare, hei, eu l-aș vrea pe ăla de pe numărul 17, pune-l și pe ăla acolo și dă-le note. Dă-le note ca la școală de la 0 la 10. Fă și tu exercițiul ăsta. O să fac. O să vezi că nu e... Pentru că nu mă pot... Și nu e un fel de ieșire. Da. Îți ia, frate, 2 minute și nu e un fel de hai să luăm cu nuanțe de gri. Pune la notă, durează 2 minute. Fă chestia asta. O să te informeze la vot. Da. Mă rog, nu știu când faci tu asta mai puțin până la votul ăsta ca să fie clar, noi filmăm. Eu am buletin de Corbeanca, dar mă gândeam să-mi fac flotant aici. Cât să votez? Fac un flotant repede. Da, de ce? De ce nu? Ar fi fain. Da, am văzut chestii faine la mulți dintre candidați care mă interesează, mă atrag. Uite, spre exemplu, la Ana Cicială mi-a plăcut faptul că a fost, nu știu dacă mai e, în Comisia de Transport a orașului. Știe problemele de infrastructură. E feblețea mea, infrastructura, că m-am ocupat ani de zile ca jurnalist. O văd, o înțeleg, știu ce se întâmplă de desubt și ne sufocă pe toți. Infrastructura este, nu, până la urmă, prima problemă a unui oraș mare. Abia după aceea poți să te ocupi de celelalte. Prima oară, că de ce se mută oamenii în oraș mare? Infrastructură, distanțe, oportunități, toate chestiile astea pe suprafețe mai mici. Dar, din nou, votul util, o văd cu posibilitatea de a câștiga, îi înțeleg toate opiniile politice, direcția către care vrea să tragă orașul, habar nu am. Nu știu, nu am toate datele astea. Votul util mă împinge către ăia sau ăla versus aia sau ăla la altul, știi? Și, iarăși, stând de vorbă cu tine, am început să-mi pun neuronii la muncă și am mutat de pe emoție într-o zonă în care va trebui să muncesc un pic, nu să o iau ca guguștiucu. Da, dar e foarte simplu. Dar, apropo, după ce ai dat note, nu înseamnă neapărat că trebuie să votezi cu cineva la nota mai mare. Să te uiți la situație, ce înseamnă vot într-un singur tur și așa mai departe. Dar e un pic de gândire, nu e un pic de am o bombă aici care este votul meu și ai de mine fac. Nu, gândește un pic, ai un pix. Și așa cu ABCD, cum ai făcut, aș putea să fac și inclusiv cu opțiuni de vacanță, de carieră. Absolut. Am făcut, și e gratis, așa că să nu zici că fac reclamă, da? Am făcut, există o matrice în care poți să-ți și ponderezi criteriile, adică poți să ai 3 criterii, da? În cazul politicienilor este seriozitate, experiență și utilitatea votului ca probabilitate, să zicem, cum ziceai tu, da? Și în cazul ăsta ți le setezi și le pui pentru mine seriozitatea e 60% sau 40%, ălalt 30%. Le-am zis în 10 secunde, nu mă... sună bine. Bine. După care le dai note pe fiecare criterii. Sau pentru vacanța de Crăciun, da? Să fie ceva nou, experiență nouă, să fie bine pentru copil și să fie ieftină sau nu, să fie good price for money. Pentru mine good price for money pentru că suntem la 48% din planul nostru de viață, după cum zicea Iancu Guda, este mai puțin important sau mai important și dăm 30%. Și am făcut chestia asta, se numește sens.team, sens.team, unde te duci acolo, e o matrice de... E un site pe care l-am făcut, basically e cursul meu de problem solving pus pe net. Da, e ce se plătește în echipa aia, nu contează. E gratis, poate toată lumea să-și facă decizia de ce mașină își cumpără, în ce vacanță merge sau ce candidat votează. E pasul 7 ăla din problem solving, că prima dată trebuie să înțelegi
care e problema de fapt, după care trebuie să-i faci root cause analysis, să vezi de la ce ți s-a tras, după care trebuie să stabilești un obiectiv smart, după care trebuie să vezi cu cine e decizia, de exemplu, o întrebi și pe soție, întrebi și pe copil, dacă unde mergem de Crăciun și așa mai departe, după care câte opțiuni am, să nu aleg între una, după care narrow down, după care un fel de risk assessment ce ar putea să se întâmple rău ăștia, să o pași, da? Dacă te duci direct în pasul 7, click, la decide, se numește pasul ăla, te deschide o matrice, se numește The Matrix, ca la film, da? În care pui ce opțiuni ai, pui ce criterii ai, tu le pui. Pui ce pondere au criteriile respective și după aia le dai notă ca la școală. Și ți arată, ți le calculează, îți înmulțește nota cu ponderea și vezi la cei 4, uite, chiar te rog să faci chestia asta, vezi la cei 4, 5, 7 candidați pe care vrei să evaluezi, ce note le dai. Și sunt niște note, nu sunt mama ta e crăcănată, mama ta e crăcănată, ești un zeu, mama ta e crăcănată. Nu, tu ai 7, tu ai 5, tu ai 3,2 și așa mai departe. Știi? Îți obiectivizează, actually nu ți obiectivizează, îți transparentizează subiectivitatea, ca să fiu clar. Îți arată mai clar subiectivitatea ta, că toate alea, toate notele, toate criteriile, toate ponderile sunt de la tine, din ficat. Pentru că nu există decizie obiectivă 100%. Nu cred că există decizie obiectivă 100%. Dar cu toate astea există decizii rentabile și decizii păguboase și asta face diferența între un manager de succes care are gândire critică și un om obișnuit care taie nodul gordian tot timpul. O să zici despre mine că sunt prea nuanțat câteodată. Da, că avem și dictatori. Eu cred în intuiția managerială educată. Adică nu că cred, am scris, cercetat despre așa ceva. Managerial intuition este un instrument foarte, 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 foarte bun în chestii care nu au soluții clare, în deciziile legate de oameni, de ce partener îți iei, pe cine angajezi și așa mai departe. Da? Intuiția managerială e foarte bună cât timp este educată, dar nu tu ai ți-ai educat intuiția pe, nu știu, chirurgie și ajungi director de spital și acum iei și decizii manageriale că ai tu intuiție că are la apendicită, da? Nu, trebuie să fie educată în domeniul respectiv. Dar un pic de structură, un pic de abordare bună a procesului de decizie îți asigură că tu ziceai mai devreme, uite, hai să-ți dau un exemplu, un exercițiu. Cred că ne-am întins foarte mult la vorbă, nu? Te grăbești, da? Ai treabă. O să am la un moment dat treabă, dar îmi face atât de multă plăcere. Avem doar 2 ore, eu saburez, sunt la cursă aici cu tine. Nu știu câte, da? Hai să-ți fac un exercițiu cu tine, apropo de cum evaluăm deciziile, da? Poți să te gândești suntem sfârșit de an 2025, da? Poți să te gândești la o decizie bună pe care ai luat-o? Anul ăsta? Mm-hmm. Ok. Vrei să o zic? Nu, o să-l rog. Poți să te gândești la o decizie proastă pe care ai luat-o anul ăsta? Da. Ok. Cum a ieșit decizia bună? Nu, cum a ieșit? Bine sau rău? Decizia bună? A ieșit foarte bine. Cum a ieșit decizia proastă? Extrem de rău. Ok. Crezi că sunt nebun că te întreb asta? Cum adică cum a ieșit decizia bună? Decizia bună a ieșit bine, decizia proastă a ieșit prost, nu? Nu e așa. Nu e așa. E un truc al minții noastre. Pentru că noi calificăm deciziile după cum au ieșit. Și nu e așa. Okay. Pentru că decizia noastră depinde de cum am luat decizie, de ce decizie am luat și de mediul exterior. Adică, dacă iau o decizie bună managerială și după care vine criza, s-a întâmplat chestia asta. Cred că Taleb zicea că o grămadă de decizii înțelepte manageriale luate în 2007-ish au ieșit prost, că a venit 2008-2009 după aia, ăia nu s-au mai atins de ele, deși decizia era bună. Sau noua structură, sau digitalizarea, ce făcuseră. Dar ei s-au gândit, n-a ieșit bine, ceea ce înseamnă că există decizii bune care ies prost și există decizii proaste care ies bine. Deci există decizii bune care ies prost. În investing, de exemplu, e chestia asta. Există provizioane, există fondul de fuck-ups. Da, doar că alea pentru când vine valul peste noi. În investment e chestia asta, high tide lifts all boats, da? Un fluxul crescut îi ridică pe toți. Când merge economia bine, toată lumea pare că știe management, înțelegi? Asta zic. Da. După care cred că zicea Warren Buffett, doar când vine fluxul scăzut vezi cine a notat fără chiloți. Știi? Adică, pe scurt, există decizii bune care, din cauză de chestii care nu țin de tine, a venit pandemia, de exemplu, da, au ieșit prost. Asta nu înseamnă că n-a fost decizia, zicem, bine luat. Atunci, dacă să luăm așa. Cum faci să mai bine pe medie? Pe mine mă interesează. Asta zic. Evaluarea unei decizii după
criteriu unic la cum a ieșit, e și prea târziu și nu are niciun fel de relevanță. Dacă decizia mea de a da la facultatea nu știu care sau de a deschide un startup se evaluează peste 5 ani dacă a avut startup-ul succes, pe cum iau eu decizia acum? Cum știu dacă e bun? Și atunci, mare parte, dacă e cum a ieșit, să zicem, ci pune un 30%, ești cu numerele, da? Parcă Siancu. Pune 30% în proces. 30% înseamnă că am luat niște pași clari. Că am ales în mai mult de o variantă. Că am scris pe hârtie. Că nu că mi-am întrebat un prieten sau un expert, ci m-am gândit ce sfat i-aș da eu cuiva, unui prieten bun aflat în aceeași situație. Că ne dăm sfaturi mai bune altora decât nouă înșine, știi? Corect. Și atunci pune un pic de structură și dorm mai bine noaptea. Că, băi, frate, am încercat. N-am vrut să dau doar la facultatea aia. Am vrut să dau la facultatea aia, am pus-o pe listă și pe aia și pe aia altă. Până la urmă le-am evaluat, am ales-o pe asta, dorm mai bine noaptea, da? Vrei să iei o decizie mai bună? 30% din ea este procesul prin care, dacă vrei decizia de vrut, procesul este gândește că trebuie să explici cuiva care te ascultă cu interes cum ți-ai luat o decizie, nu ce decizie ai luat, cum ți-ai luat o decizie să votezi cu Popescu sau cu Ionescu. Și este dovedit științific că liderii care își notează cum au luat decizia și își revăd notițele la următoarele decizii, iau decizii mai bune. Absolut. Un jurnal de decizie. Da, deci nu e întotdeauna despre decizii, este despre modul cum ai luat decizie. Este și despre modul cum ai luat decizia. Și gândește că modul cum ai luat decizia e ceea ce controlezi tu. Cum ai ieșit decizia, nu controlezi doar tu. Decât dacă ești dictator absolut, da? Nici măcar atunci. Și toată chestia asta din exterior, că mă uit la zona asta de business, într-o grămadă de clădiri cu tot felul de logo-uri pe ele care rezistă de ani și ani de zile și care din exterior par extrem de plictisitoare și până la urmă boring wins. Adică business-uri care sunt aparent plictisitoare din exterior supraviețuiesc celor care, lasă-mă că știu eu, am eu o idee, dau eu tunul anul ăsta, cu toții ne uităm din exterior și e ușor să invidiezi companiile mari care sunt întotdeauna rentabile, reușesc întotdeauna să supraviețuiască indiferent care sunt condițiile economice și nu parcă iau decizii curajoase vreodată. Aici e un paradox pentru cei care trec pe lângă ele pe stradă, se uită la ele, le invidiază în același timp, râd de ele că sunt lente în multe scenarii. Păi, dacă ești cu transatlanticul pe brațul Borcea, nu prea poți să te miști repede. Zic, da? Dacă ai o bancă de condus, dacă ai o... Dar în mintea noastră noi vrem să fim mai agile, aia care ne scurcăm, aia care facem noi o combinație. Pune un număr. Business-ul tău, agilitate de la 0 la 100, cât ar trebui să aibă? Dacă ești o bancă, o să vezi că nu are cum să aibă 100%. Că e o bancă, ar trebui să aibă agilitate mare. Cât e acum? 15. Cât ar trebui să aibă? 30. Nu 100. Da? Business-ul meu ce e? Business-ul meu este un business de new media și ceva. Cât agilitate ar trebui să aibă? 75. 75. Cât am acum? 60. Ok, e un scop, da? Nu știu, sau am 80. Da. Trebuie să dau mai puțin. Da? Corect. Mă duc peste tot. E teoria asta de ambidexterity, cu exploration și exploitation. Cât trebuie să mă uit în jur și cât trebuie să țin pe drumul meu, știi? E un echilibru în toate. Da? Am mai zis niște romani. Da, dar până la urmă totul se întoarce la proces. Cum ai făcut? Și tocmai de aceea munca oamenilor ca tine, care predau chestia asta și trăiesc în chestia asta, mi se pare atât de valoroasă, pentru că dacă au stat oamenii cu noi mai mult de 2 ore să asculte o astfel de discuție în care nu am luat partea definitivă a nimănui, în niciuna dintre ecuațiile pe care le-am desfăcut aici, înseamnă că am înțeles ceva. Doamne ajută! Și mulțumesc ție că faci asta, că faci asta acum cu mine, că faci asta în general. Mulțumesc că ai steagul sus cu gândirea critică, mulțumesc că ai steagul sus cu informat oamenii. Să știi că nu fac întotdeauna pentru alți oameni, ce să o fac pentru mine. Mi se pare teribil de greu să iei decizii, dar nu poți să fii un master procrastinator toată viața, știi? Că să și amâni este un păcat. Am un hack pentru asta, dacă vrei. Da, dacă ai luat decizia și nu implementezi, sau dacă nu ai luat încă decizia, ai o decizie în sine. Da? Gândește-te, astăzi iau decizia, dar nu lua decizia. Shit. Da. Exact. Da, e o decizie în sine, doar că nu o calificăm ca decizie. Pune eticheta de decizie și să vezi că nu ești confortabil cu chestia asta. Sunt foarte multe concepte noi pe care le-ai introdus și îmi doresc să învăț mai mult despre chestia asta, numai că mi-e teamă să mă gândesc la prospectul unui MBA la tine. Nu, un fast track, e foarte mișto. 4 luni. 4 luni? Da, o să-ți placă. 4 luni și cât de des trebuie să vin? O dată la 2 săptămâni în weekend.
Ok, și îmi dai de lucru acasă. Nu. La MBA îți dau foarte mult de lucru acasă. La Fast Track nu. Ok, interesant. Nu trebuie o ștampilă, dar cred că aș avea nevoie să-mi structurez mai bine niște idei. Base. Ți-ar plăcea foarte tare. Au făcut oameni la fel de faimoși ca tine, ca să fiu clar. Sau poate ne vedem aici și facem chestia asta aici. Facem așa, mutăm Fast Track aici. Băgăm un fast track? Da. Băgăm? Cum vrei tu. Nu, serios, bagi? Eu nu pot să bag Fast Track pentru că Fast Track, ca și MBA-ul, este un mini MBA, este o vedere largă, deschiderea perspectivei pentru ce trebuie unui manager, pe marketing, pe finanțe, pe strategie, da? Pe decision making în cazul meu. Deci eu nu pot să fac eu, de că ar trebui să fiu Leonardo da Vinci, dar Renaissance Man să le știu pe toate și sigur nu e așa. Bine, ce să încercăm. De câți ani predai? 12, cred. 12. Da. O variantă populară încă n-ai făcut. Ce înseamnă o variantă populară? Pentru toată lumea. Ba da, am făcut. Am avut primul curs din Estul Europei de la Massive Online Open Course. Am avut niște zeci de mii de oameni din toată lumea în 2014. Da. Nu știu cum le-am ratat. Ai avut o serie foarte faină și la Mind Architect? Am avut la Mind Architect, dar asta nu-i curs, este podcast. Am fost gazdă sau co-gazdă Luciana și la invitația lui Paul am avut deja avem 2 sezoane se numește Decizii cu cap. Decizii cu cap, căutați Decizii cu cap pe Mind Architect, mi se pare foarte valoasă să fac asta, da. Și chestia aia. Dar eu te-aș provoca să încerci, să te gândești la o variantă în care eu am mai încercat chestia asta aici, mai nou YouTube permite să postăm niște chestii sub formă de, ca și curs, un playlist de fapt. Poate încercăm să structurăm pentru oameni ocupați și care nu cred că li se potrivește sau ar avea timp sau... Sigur că da. Să ne ducem către ei cu niște principii, să încercăm să structurăm, pentru că podcastul este și o formă de divertisment, de entertainment. Absolut. Dar un pic mai structurat. Infotainment, cred că zice, nu? Da. Primul om de la care am auzit de infotainment a fost de Adrian Sârbu. A fost primul care a implementat infotainment în România. Ce vrei tu acum este să faci edutainment. Asta da. Interesant. Da. O fac pentru mine, dar o fac și pentru cei care mă urmăresc și mă gândesc să o facem pentru nu știu în ce mă bag, dar zic da, că așa funcționează lucrurile antreprenorial, adică fără să te gândești prea mult, ca la vot, am glumit. Zic da, vino și tu la Fast Track, facem și chestia asta și să vedem ce este. Mie mi se pare că trebuie explorat. Trebuie să-ți dau drumul să mai și muncești, plus că ești pe bicicletă și afară e frig, să... Nu știu unde te duci tu pe bicicletă iară. La bancă mă duc. Vreau să-ți mulțumesc, Radu Atanasiu, pentru discuția de astăzi. Mulțumesc eu mult, mai vreau să mai facem încă 10, atât de mult îmi place. Perfect. Aprob. Dacă vreți și voi, veniți să ne spuneți mai jos la comentarii. Știu că nu este o discuție în care, încă o dată, am împărțit apele, nu am hotărât Data viitoare ne batem cu perne. Dar la sfârșit putem să băgăm o bătaie cu perne cât să fie ce trebuie. O să facă AI-ul chestia asta, adică să... E foarte simplu, fii atent. Bag un cadru de 2 aici, Vlad, cadru de 2, ăștia suntem amândoi așa. Și acum facem un stop și băgăm video ăsta, îl băgăm în Gemini, dăm cu VO și acum bătaie cu perne. Abia aștept să văd asta. Da. Vai, nu mai da, au, gata, bătaie cu perne, 7 secunde, te acredit, am avut. Mulțumim dacă v-ați uitat. Ca de obicei, membrii noștri sunt cei care trebuie să le fim recunoscători pentru susținerea a materialelor pe care le vedeți. Voi țineți luminile aprinse. Dacă nu ești încă membru și te-ai uitat până la final, cred că merită o minimă investiție din partea ta, apasă pe butonul Join sau alături de dedesubt. Poți să dai like și share acestui material să ajungă la mai mulți oameni dacă tu crezi că poate fi folositor. Eu cred că da. Mai avem niște produse pe aici pe dedesubt de la sponsorul nostru, magazinul Gadget Boutique, nu știu dacă ați auzit de el. Sunt gadgeturi acolo selecționate și recomandate chiar de noi. Cam atât însă pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine!